Bun găsit, oameni buni, la o nouă emisiune. Invitatul meu din această seară, profesorul Valentin Stan, analist, profesor, ce aș mai putea adăuga, prieten, dacă îmi dați voi aceste, să apelez la aceste cunoștință, la această figură de stil. Cunoștință veche, mai. Domn profesor, dar predicțiile dumneavoastră nu prea s-a... S-a adeverit. Adică s-au cam împotmolit. E așa? Da. Păi hai să vedem. Ia. Să facem o mică trecere. Să facem. Practic am fost singurii care am venit cu o explicație, cu o introspecție legată de motivația profundă, internă, a unor procese care au declanșat această teribilă încleștare în Ucraina. N-am mai văzut pe nicăieri. N-am mai apărut. Nu. N-au. De ce? Știu nici ei cu Minsk, nici... Păi nu știu, întreabă-l pe Helvig. Da? Bună, alo? Bună seara, la revedere. Eduard. Și tu nu spui rău, că avem niște troli din ăștia foarte simpatici, mie îmi place să citesc, că ai văzut, bagă câte o replică din asta la comentariu și după aceea aceeași replică o bagă de 1000 de ori. Iau și ei de 5 bani, știi? Sunt mulți care scriu asta. Marius, deci, așa cum ne-am înșelat, Putin n-a avut câtuși de puțin intenția să ocupe Kievul. Nu. Știu, asta ai spus de la bun început. Așa, și a mai spus că va distruge Ucraina, nu va impune nicio administrație. Și asta e adevărat? Nu avea nevoie să impună nicio administrație. Începuse de atunci distrugerea. Da, exact, exact. Și băieții, vai că Kievul, că uite cum n-au cucerit ei Kievul, ce bătaie au rușii. O să le arătăm așa ce bătaie au rușii. Dar nu de la Antena 3, nici de Poftiți? La CNN, încercați nici de la BBC. Încercați să păstrați un limbaj... Ghișe, de la BBC, de la... Nu, de la Antena 3. Ce are domnule BBC-ul? Dar s-a schimbat lumea, domn profesor. S-a schimbat, Marius. Deci, negocierile de pace, ți-am spus cumva că sunt zero? Până acum s-a dovedit că așa e, ați avut dreptate. Am avut de multe ori dreptate. Nu, eu nu vă dau dreptate de dragul de a vă da dreptate. Și, atenție, a crescut cumva prețul la benzină prin America? Nu știu, că eu am motorină. E, lasă că o să-ți arăt eu azi. Ca să vezi cum oscilează Putin între criminal de război și autor de genocid în funcție de cum se duc americanii în cap la pompă, pentru că acel galon de benzină sare în aer și cade liber. Și asta creează foarte multă nervozitate, foarte multă nervozitate la băieții care vor pierde alegerile acum. Care pentru băieții? Congres. Democrații. Congresul american. Da. E dezastru ce se întâmplă în America. Iar cei care au cumva impresia că eu le-am spus, băi, vedeți că războiul ăsta se termină în curând. I-au înțeles în curând a doua zi, adică poi mâine. Nu. Nu, războiul nu se termină a doua zi. Deocamdată nici două luni n-au trecut. Se termină curând. Practic este încheiat, Marius, din punctul de vedere a rușilor. Ofensiva lor în est e de neoprit. În est și în sud, totodată. Estul, sigur, sudul e un corolar. Lugansk și Donetsk sunt teritorii în fruntariile republicilor autoproclamate pe care Rusia le va controla integral, în ciuda celor 40.000 de luptători a lui Zelenski, nu e așa, care rezistă acolo și spune Zelenski, ăștia or să fie... Dar vreau să spuneți asta cu satisfacție. Atenție, n-am terminat. Și, așa cum spuneam, războiul este virtual încheiat pentru Ucraina. Sigur, Zelenski încă nu știe. Biden, o să vezi imediat ce face el din Ucraina. Cum se merge cu Ucraina la distrugerea Ucrainei. În speranța că poate vreo țară, două din NATO, nimeresc în nenorocirea asta să-și rupă gâtul. Pentru că americanii nu o să-i ajute deloc. Nu o să-i ajute, spui. Da, dar invazia au făcut-o rușii până în așa. Și acum să spunem și ceea ce vrei. Întrebam și eu. Eu nu vreau să spui nimic, vreau să întrebam. Invazia au făcut-o rușii și este o nenorocire. O nenorocire, Marius. S-au întâmplat atrocități acolo? Sunt evoluții ale unui război teribil care a îndoliat o lume și pe care rușii, războiul rușii, și l-au asumat într-un context în care, așa cum precizam la întâlnirea noastră precedentă, responsabilitățile trebuie împărțite big time.
autorii dezastrului din Ucraina la ora actuală sunt americanii. Pe mâna rușilor, care distrug tot. E o acuzație gravă. Foarte gravă. Ce crezi? Am probe? De obicei sunteți un om al probelor. Un om al documentelor. Deci va trebui să mergem puțin din nou, așa cum facem noi, metodic, fără să mai întârziem, și să vedem ce s-a întâmplat, de ce s-a întâmplat și cum s-a întâmplat. Noi deja avem harta dezastrului pe care rușii l-au început în Ucraina ca un corolar al unei întregi tirade de gafe, formule impotente, interese meschine și scheme ticăloase de a extrage din război și suferința oamenilor avantaje pentru niște băieți care au impresia că, nu-i așa, se află la butoanele de control ale lumii. Păi și se află. Cam le scapă. Păi, da, da, butoanele. Se află. Că le scapă butoanele, una, da. Și atunci hai să începem. Ce zici? De ești pregătit? Da. Am înțeles că ești mândru că ești ucrainian. Poftim? Așa scrie aici. Eu încă mă mai zbat aici, în granița mândriei de a fi român. Așa Marius, că tu că mândru că e ucrainian. Nu mă duce prea departe. Ține-mă local. De ce? Tu nu cu slava Ucrainei? Ține-mă local. Nu ești admiratorul Zelenski? Eu sunt un jurnalist independent. Am Asta înțeles. Am fost dintotdeauna. Încerc să privesc cât pot. Atunci, Marius, să începem la așa. La rece ceea ce se întâmplă. S-a vorbit foarte mult despre ce se întâmplă în Ucraina. Lumea se uită la televizor, vede cum iau bătaie rușii, s-a scufundat Moscova. Știi? Am văzut. Uh-huh. S-a scufundat Vali, adică... A? Și n-am scufundat-o eu. Se scufundase, vorba prietenului tău. Cum îți explici marinarul? Că eu am filmul cum s-a scufundat și tu nu? Păi eu nu l-am căutat. Păi nici n-ai de unde să-l iei. Și tu de unde îl iei? Ai sursele tale, care nu se dezvăluie. Fii atent aici. Păi ziceam să vorbim despre români. Imediat, despre, da. Imediat. Dați-mi 807B, vă rog, să vadă și Marius cum s-a scufundat Moscova. Dar de ce nu avem sonor în... Dați-i de la început. Așa. Nu e Moscova asta. Nu e? L-ai recunoscut? L-am recunoscut, după da. Ce? După formă. Frizură? După formă. A? Ce vrei să insinuiesc? Așa s-a... Mulțumim! Fizi. L-ai cunoscut pe domnul Sheffield. Mândria lui Royal Navy. Vali, să nu ne jucăm cu presupunerile. Nu, nu, e păi chiar nu știu Sheffield. Că se vorbește despre asta. E chiar Sheffield. Că nu ar fi tras ucrainienii și nici nu, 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 nu. Eu cred că au tras ucrainienii, lasă asta. Bancurile astea. Nu, nu, au tras ucrainienii. Sheffield, 1982, războiul Malvinelor. Mergea el așa. Da, Falkland. Mergea el așa, mândria lui Royal Navy, venise dintr-un turneu în Orientul Mijlociu, contracte, miliarde. Mm-hmm. Ce vorbești, mă? Și cum mergea el așa? Ghiși cu cine s-a întâlnit? Cu unul de-l chema Exocet. Știi, Exocet mergea așa. Știi cum merge Exocetul? El nu merge la nivelul mării, face fel de fel de giumbușlucuri, ghidușii, înțelegi? Detectabil, ne... Păi, detectabil, nedetectabil. Ca să te lupți cu Exocetul, îți trebuie niște decoys, adică niște ținte false. Știi că astea se lucrează tehnic. Mă pierd și sunt rachete laser ghidate prin satelit. Ce vrei să, ce vrea să spună autorul? Autorul vrea să spună următorul lucru. Prietene, au stat și s-au uitat la Exocet, alminte rachetă franțuzească. Știi că la astea rachetele franțuzești le plac distrugătoarele britanice. Ele așa s-au împărțit. S-a dus ăla la fund. Băi, au pierdut Sheffield, au pierdut Coventry, dar au câștigat războiul.
Știi cum se întâmplă? Maxva s-a scufundat pentru că niște băieți n-au fost atenți și au subestimat adversarul, care, fie vorba între noi, este plin de tehnologie americană. Așa că rușii, în următoarele, nu știu, câteva săptămâni, cât se mai chinuie ei pe acolo, s-ar putea să-și fi luat măsuri, pentru că dacă nu și-au luat, s-ar putea să mai ducă la fund câte o bărcuță din asta. Mă bagi dar, în tactici dar, de război, în dar, tehnică, da. Dar, dispariția Maxva nu va influența câtuși de puțin deznodământul acestui război. Cine se bucură, aplaudă, bravo, mă! Am văzut la case mai mari în materie de flotă. Vezi, britanicii au pierdut mândria flotei, Sheffield. Uite așa. Ca și rușii. Ca și rușii. Maxva. Maxva. Numai că Maxva era doar Maxva. Sigur, suntem în 2022. Vasul ăla, believe me. Era într-un fel. Era al lui Margaret Thatcher, nu al lui Vladimir Putin. E adevărat. Hai să ne întoarcem la Ucraina. Da. Să vorbim despre... Că n-am apucat să vorbim și toată lumea vorbește despre situația minorității române din Ucraina. Uite ce spun eu, Ucraina. Dragul meu Marius. Eu aș pune puțin invers sau puțin altfel această problemă. Am tot vorbit despre războiul din Ucraina, un război care afectează pe toată lumea, pe vecinii Ucrainei, Rusia, și mult mai SUA, mult mai mult China, decât se credea. Tot ce vrei în lume. Dar nu ne-am uitat la acești oameni de acolo. La românii noștri. Pentru că s-ar putea ca ei să știe relativ mai bine ce înseamnă noua ordine ucraineană. Și care sunt resorturile intime ale acestei conflagrații. Și zic că am fi și datori să-i ascultăm. Hai să-i ascultăm. Pentru că știi ce se întâmplă, Marius? E foarte multă suferință în toată lumea asta contorsionată la momentul ăsta de război, dar din nefericire, dincolo de război, sunt ape adânci, nămoloase, tulburi. Și aceste ape nu se mișcă și nu se varsă doar în micile noastre escapade televizionistice. Au resorturi mult mai adânci și nu lovesc în toată lumea. S-ar putea să lovească doar în unii dintre cei care nu au nicio pavăză, nicio apărare și care au învățat în istorie doar să plângă. Ghici cine sunt ăștia? Hai să-ți fac cunoștință cu ei. Te rog. Ce ai să vezi acum este un material excepțional făcut de colegii tăi de la Adevărul în 2014. Noi o să dăm niște extrase. 2014. Exact. Când începe... Înainte de Crimea, de anexare. Când începe războiul în Est. Uh-huh. Și sigur că acum nu prea ne mai aducem aminte. Și oamenii nici nu mai au curaj să spună. Hai să ne uităm când mai aveau puțin curaj. Dați-mi 787B. У Чернівцях півсотні жінок пікетували військову частину. Причиною стала інформація... Pe 25 iulie, drumul internațional care leagă Ucraina de România a fost blocat de un grup de manifestanți. Mame și soții au ieșit în stradă pentru a protesta față de mobilizarea generală dictată de la Kiev. Toți cei cu vârste între 18 și 45 de ani urmau să fie chemați la arme într-un război care nu era al lor. Și atunci oamenii de aici, în special mamele, soțiile lor, au ieșit în stradă și au spus nu, noi nu vrem să dăm fiii noștri, să dăm soții noștri, să dăm tații noștri acolo, să îi duceți acolo, în Donețk și să moară. Pentru ce? Asta nu e război. Războiul atunci când e o limbă și altă limbă. Noi suntem frați. Noi vorbim, noi aici, satul acesta, suntem români, dar încolo toți sunt ruși. Vorbesc în limba rusă și asta nu e război.
Deloc. Cum? Ce vrea să spună doamna asta? Că noi suntem români și mai încolo sunt rușii, vorbesc în limba rusă? Ce vrea să spună Marius? Nu știu, că n-am văzut reportajul. Știu că nu l-ai văzut. Te întreb din ce ai văzut. Ăsta nu-i război. Că aici suntem români, mai încolo sunt ruși care vorbesc rusa. Dar nu știu dacă sunt ucrainieni sau ruși. Vorbesc rusa, Marius. Sunt deci ucrainieni limba... care vorbesc rusa. Deci limba lor maternă este rusa. Pot fi etnici ruși sau etnici ucrainieni. Oricum vorbesc, gândesc și simt rusește. Cum foarte mulți sunt așa, inclusiv în Est, în Donbas, unde majoritatea etnicilor ruși nu e deloc clară. Acolo, în anumite zone, majoritar sunt etnicii ucrainieni, dar în proporție de peste 70%, limba lor maternă e limba rusă. Deci, încă de acum, avem un mic semn de întrebare. Ce vor să spună oamenii ăștia? Păi nu, românii de acolo nu voiau să, de fapt, nu vroiau. Femeile nu voiau să li se ia copiii, bărbații la război. De ce? În definitiv pentru sunt cetățeni... Pentru că spuneau că nu e războiul lor. Păi sunt cetățeni ucraineni. Cum nu e războiul lor? Rușii vor să le ia pământul. Nu știu de ce. Nu știi? De-aia sunt eu aici, Marius. Ca să păi de-aia te-am invitat. Dați-mi, vă rog, 788B. Marea ei majoritate, zic 80-70%, sunt țărani. Și țăranul este legat foarte mult de biserică. Proteste s-au întâmplat din cauza că noi am chemat poporul la pace. Și niciun arhiereu sau preot sau slujitor al lui Dumnezeu nu poate să ridice mâinile în sus să binecuvinteze la omor, la război. Vestea că mii de tineri urmau să fie luați la oaste a tulburat întreaga comunitate, iar părintele Jar n-a făcut decât să toarne gaz pe foc. Multe voci l-au acuzat că sporește sentimentul antinaționalist în zonă. Am fost nevoit, eu unul singur răspund pentru mine, n-am mai putut duce durerea mamelor care plângeau zi de zi la mănăstire, ce să facem, unde să ne ducem. Când chemăm să nu ducă poporul să ne omoare în războaie. Deci asta nu este că noi suntem împotriva țării, împotriva conducătorilor, dar suntem pentru aceia ca să oprească asta tot. Când au venit listele de mobilizare, din fiecare raion trebuiau luați peste 1000 de tineri. Populația s-a revoltat, iar autoritățile locale au dat înapoi și au susținut că listele sunt doar pentru verificare. Kievul a renunțat atunci la mobilizare. Astea n-au fost chemările astea sau cum lista ca să meargă la război. Au fost numai o listă de control să știe cine este acasă, cine nu e acasă. Noi cercam să lămurim la lume că nu-i drept asta, că oamenii ăștia nu e nimeni la armată. Dar asta nu era posibil, înțelegeți? Un nou prilej pentru ca minoritatea românească să fie pusă sub lupă. Șeful administrației regionale de stat Cernăuți, Roman Banzuriac, i-a acuzat pe cei ieșiți în stradă că alimentează sentimente anti-ucrainiene în regiune. Ba mai mult, i-a îndemnat pe cei nemulțumiți să se mute într-o țară în care pot trăi mai bine. Marș, mută-te! Dacă nu-ți convine. Unde să se mute? Dacă acolo s-au născut, acolo trăiesc dintotdeauna. Păi cine spune mută-te dacă nu-ți place aici? Șeful administrației de acolo. Dar în manualul de istorie cine spune? Cine spune manualul de istorie? Păi până te iau să te duc unde trebuie. Mai bine pleacă tu înainte. Până te duc eu unde trebuie. Dar până acum nu e așa că n-ai înțeles ce se întâmpla pe acolo? Păi, am început să înțeleg, n-am înțeles pe deplin. Na. Sunt foarte atent. Ai înțeles doar că niște mame și niște soții nu doreau ca fiilor, acei copii, soților, acei mai soți să meargă să moară într-un război. În război era vorba de Donețk, uh-huh, nu? Uh-huh, uh-huh. Atunci, ca să te lămurești mai bine, dragă Marius, cum e cu românii din Bucovina, notează-ți. Te rog. Ia-o pe asta. Ia. 791B, vă rog. Deoarece cei de Lugansk, de Donețk, toți vin și trăiesc aici la noi. Noi întreținem, cum se spune, noi le aducem mâncare, copiilor îmblă la noi la școală, deoarece ei nu iau armă, nu se apere a lor, oraș, a lor sate, a lor casă.
că trebuie noștri bărbați să meargă încolo. De ei vin încoace. Sunt întrebări îndreptățite. Zilnic sosesc valuri de refugiați din Est. Femei, copii, dar și bărbați în toată puterea. Și tot zilnic, tinerii bucovineni iau calea războiului. Au ajuns și la Cernăuță, în localitățile românești. Au ajuns oameni din Donețk, din Lugansk. De acolo ne-au spus lumea că au venit bărbați, gânjoși, sănătoși, totul, care în loc să lupte cu arma în mână și să-și apere casa, apartamentul, orașul, satul, ei au venit aici și aici. Nu-i drept cineva spunea că oameni sănătoși stau aici la noi, dar nu așa luptă pentru, deci nu-s oameni. Poftim? Ce ai zis, Marius Tucă? Am zis că veneau de acolo. Ce ai zis, mă? Veneau de acolo? Da. Deci, peștea ai luat la oaste cu arcanul și îi trimitea să lupte în Donbas? Da. I-ai auzit? Da. Iar ăia de acolo veneau aici. Păi acolo începea război. Unde... Nu se putea să aici stea. Aici nu era război. Aici nu era război. Dar românii bucovineni trebuiau să meargă să lupte în războiul ăla, nu? Da, în Donbas. În Donbas. Ce știau autoritățile la București despre treaba asta? Păi să vedem. Să vedem? Mm. Știi, unul Petrov? Petrov, da. Da. Care se uită un pic... Petrov în 2000... Petrov în 2015, pe 18 martie, că nu mai era, mai era președinte, dar încă avea datele de la securitate cu privire la ce se întâmplă acolo. Păi mai avea dreptul? Bă, nu crezi că știa? Știa, dar... Păi știa de atunci. A, știa dinainte, păi de când era. Păi cum? Vrei să vezi ce știa un fost președinte cu numele Metrov? Metrov, auzi. Metrov. Ceva între Metrov și Petrov. Metrov. Vrei să afli ce știa el? Ce știa Metrov, ia. Ia. Deci, 5, 6, 7, 8, 9. E bine? Da. Și de la începerea conflictului din estul Ucrainei, avem toate semnalele că românii sunt chemați la arme prioritar. Eu sunt unul dintre politicienii care susțin că minoritarii trebuie să fie loiali țării lor. Ce? Ai vrut să mă întrerup? Ce ai vrut să zic? Nu, că îi piuia de atunci. S-a auzit ceva piuind. Păi... Intrase în... Nu știi ce piuie? Dar ar fi un mare pericol dacă, spre exemplu, țara lor îi ia pe minoritari cu prioritate sub arme și îi trimite, în cazul Ucrainei, în estul Ucrainei, la confruntări cu separatiști. Deci cred că o întâlnire cu românii era obligatorie. La ce crezi că se referă o întâlnire cu românii era obligatorie? O întâlnire cu românii din Bucovina, cu românii din Ucraina. Se referă la vizita președintelui Iohannis în exercițiu la vremea aia în Ucraina, care nu s-a întâlnit cu românii. Și care, iată ce știa. Spre deosebire de ce știa Băsescu. Crezi că Băsescu, după un an de lăsat la vatră, crezi că Băsescu, după un an de lăsat la vatră, știa mai puțin ca Iohannis, care era la vatră? Nu. Cred că știa mai mult. Dar oamenii ăștia, crezi că mințeau? Românii noștri care spuneau? Nu. Nu avea cum să. Atunci, iată ce spunea Iohannis. Ia. Pe 19 ianuarie 2015, dragul meu. Da? Ia vezi. Păi era de o lună, două luni președinte. Aha. Aveți o temere specifică privind pe cei 400.000 de etnici români care trăiesc în Ucraina? Ei sunt afectați de acest conflict? Ca și ucrainienii, ca și, nu știu, etnicii maghiari, ca și toți cei care trăiesc în Ucraina. Însă, trebuie să spun că din datele pe care le-am primit, nu am putut să constat că există o apăsare cu conotație etnică. Că unii sunt mai degrabă chemați la arme decât alții, acest fel de afirmații s-au făcut, ele nu se susțin în teren. Oftim? Pentru cine lucra acest om? Pentru cine lucra acest om? Cine? Acest om cu numele W. Pentru români. Care din ei? Pentru românii, pentru români în general. În mod evident minte.
Aveți probe? Da, păi nu i-ai văzut pe români care ți-au spus aici? Inclusiv reprezentanții autorităților locale? Căia din Lugansk și Donetsk vin aici în timp ce noi ne ducem să luptăm acolo? Ce probe? A, era în 2014, da. Nu, filmul era din 2014. Marius, trezește-te! Păi nu, știam, acum am înțeles. Era deci, vorba despre timing, cum se spune. Deci, ceea ce am văzut filmul românii făcut de acolo în 2014, ți-au spus 2015, la nivel de autorități, inclusiv Băsescu, ți-a spus la nivel de șef de stat care a avut informațiile de la securitate, iar Iohannis ți-a spus la nivel de șef de stat în exercițiu cu securitatea în buzunar. Dar nu trebuie să te enervezi. Acum am făcut legătura, am făcut așa, mi-am trecut datele. Tu ești cu întârziere? Oarecum, am un delay. Aha, bine. Păi, dar e de pe la net, de la Facebook. Bine că mi-ai Facebook. Spus. Așa. Delay-ul tău, să știi, dragă Mariusică, ar trebui să ți-l pui Mersi. Pe bombeu. Pe bombeu? Da, bombeul de la Bocan. A. Pentru că acolo, de regulă, te mai calcă lumea din când în când. E adevărat. S-ar putea să scapi de el. Prietene, acum că ai aflat despre ce a fost vorba cu România, da. Hai să vezi cum este cu... Hai să vezi cum este cu limba rusă. Spusă de niște români care au fost deznaționalizați sistematic sub ruși. Ai băgat la Tigvă? Poftim? La Tigvulică. Deci, Tigvă? Da. N-am auzit de multe. Deci românii... Încerc, procesez. Românii au avut experiențe dramatice din punctul ăsta de vedere. Cu rușii. Sub țari, sub comisari și sub cine mai vrei tu. Dar românii nu sunt proști, Marius. Își iubesc limba, își iubesc originea, își iubesc mama. Și reține. Poți să-i minți cu CNN-ul, poți să-i minți cu BBC-ul, poți să-i minți cu Antena 3. Bă, nu sunt proști. Te asigur eu. Să-i minți în legătură cu ce? Hai să în vezi. În general. Păi hai să vezi, că te mai ajut odată, că ești neajutor. Te rog, eu vreau, eu simt nevoia unui ajutor constant. Deci, uite de ce a început războiul în Ucraina, iubire, dar nu de la mine, ci de la românii de acolo. De ce a început războiul? Da, de ce a început războiul în Ucraina, dragul meu? Hai asta să vezi. Că numai Dumnezeu știe. Ba uite că ai spus bine. Hai să întrebăm. Hai să întrebăm. La slujitorul lui Dumnezeu. Dați-mi, vă rog, 792B. Trebuie ascultați. După ce au venit la prima zi de conducere, gata, se dispară limba rusă. Când oamenii toată viața au vorbit pe rusește, cum noi românești vorbim acum? Cum pot să mă impun în mâini pe ucrainești dacă asta e limba mea? Cu asta m-am trezit, cu asta am supărat mama. Lui Dumnezeu m-am rugat în limba mea. Trebuie altfel de începutul, cu răutate, cu... N-au procedat bine deodată. Și o greșeală care o faci, aduce multe greutăți. Înțeleg că da. E sluga lui Putin, acest ierarh român care și apără turma. Nu, Marius? Nu. Nu ce? Nu e sluga lui Putin, că deci n-are de unde. Ce ne spune el acolo? Că ce au făcut ăștia nu e în ordine? Că le-au luat limba rusă celor care vorbesc rusa? Pentru că așa au făcut. Le-au interzis să vorbească în limba lor. Cui? Rușilor? Da. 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 Și tu, Marius Tucă, când te mai duci tu așa și te uiți la Antena 3, o să vedem imediat, uite-te la lacrimile acestei primărițe și pune-ți întrebări. Dați-mi 793B, vă rog. Băieții noștri, băieți tineri și... E floarea vieții, cei care mor acum, mor floarea, dacă scuturi de pe copac floarea, ce rămâne? Nu mai este roadă. De asta noi vrem ca să fie pace. Primărița comunei Mahala. Poftim? Primărița comunei Mahala. Așa ai văzut-o? Așa scria. Vezi aici, 790B, vă rog.
Eu te iubesc tare, Targhe. Noi te așteptăm ca să vii acasă. De ce au mers oamenii ăștia să moară în Donbass? Că nu vrem noi să se vorbească limba rusă în Ucraina? Sau pentru că domnul Biden are treabă pe acolo? Încă nu era Biden pe vremea aia. Sau era? În 2014? Nu, era vicepreședinte. Nu era. Nu? Era. Sau era. Nu? Sau nu? Sau da? Era. Sau ce contează? Nu era președinte, oricum. Bine, Marius. Atunci, hai să lucrăm. Cu materialul clientului. Da. Am înțeles, dragul meu, mi-a spus domnul Biden, sigur, nu am văzut la Antena 3, asta e, o să mă mai chinui. Domnul Biden mi-a spus că nu există nazism în Ucraina. Da? Noi nu o să putem, am înțeles, da steaguri cu svastica pentru că se supără Facebook. Da, nu putem. Nu putem, nu? Nu. Adică frumos steagul Ucraina lângă steagul Germaniei naziste în scopuri de informare, nu? Și de atenție. Păi, nu se poate. Nu se poate. Bine. Atunci, dacă nu se poate... Păi, lui Trump l-a fost interzis pe Twitter. Știi de ce, nu? Pentru că trebuia. Cu el, pentru da? Că trebuia. Pentru că trebuia, nu? Așa. Atunci, dragă Marius, pentru că înțeleg că nu putem mici, să dăm... ai mici nelămuriri, da. Te invit la... Unde te pot invita pe tine? La SUC. Nu. Mm. Te invit la televiziunea ucraineană. Te rog. Da? Și puneți centura de siguranță. 795, aterizăm sau decolăm? 795 B, vă rog. Я знаю, що як журналіст я маю бути об'єктивним, маю бути виваженим для того, щоб повідомляти вам інформацію з холодним серцем, але направду триматися зараз дуже важко, особливо в такий час, і якраз уже нас на Росії називають нацистами, фашистами і так далі. Я дозволю собі зацитувати слова Адольфа Ейхмана, який сказав, що для того, щоб знищити націю, потрібно нищити в першу чергу дітей. Тому що вбиваючи їхніх батьків, діти виростуть і обов'язково помстяться. Вбиваючи дітей, вони ніколи не виростуть і нація зникне. Як Збройні сили України не можуть нищити російських дітей, тому що це заборонено правилами війни і це заборонено різними конвенціями, в тому числі Женевськими. Але я не зі Збройних сил України. І коли мені випаде нагода розправитися з росіянами, я обов'язково це зроблю. Я дотримуюсь, раз ви вже називаєте нацистами, дотримуюсь доктрини Адольфа Ейхмана і зроблю все, що від мене залежить, для того, щоб ні ви, ні ваші діти ніколи не жили на цій землі. Повтім, ай вирус зі ще ваш? Журналіст. Пе телевізіона Україна? Україна, ну да. Журналіст. Și peste tot în lume apar jurnaliști care spun... Tu asta acum, spune tu asta acum, aici, la gândul. N-am cum să spun eu asta. Să vezi ce se întâmplă. Oriunde pe Facebook-ul ăsta n-ai voie să spui asta. Atunci hai să omorâm gândacii. Pe ce dată era? Ți-am mai spus odată. Păi nu, că nu s-a auzit live. În martie, nu? După începerea războiului. Pe 16 martie. Dați-mi, vă rog, 340-a. Pentru securiști, da? Da? Nu te interesează, știi că eu pentru securiști fac orice. Uh-huh. Dați-mi acum 341-a în limba română, vă rog. Citește. Genadi Druzenko, da? A făcut remarca extraordinară în timpul unui interviu acordat televiziunii ucrainene, spunând: am fost întotdeauna un mare umanist și am spus că dacă un om este rănit, el nu mai este un dușman, ci un pacient. Dar acum am dat ordine foarte strictă de a-i castra pe toți oamenii prizonierii ruși, pentru că ei sunt gândaci, nu oameni. Un doctor nebun. Uh-huh. Am înțeles. Asta, Vali, războiul creează monștri. Pe bune?
Nu putem să dăm, știi că Parlamentul ucrainean a pus pe Twitter așa. În dreapta steagul Germaniei naziste. Parlamentul ucrainean. Parlamentul ucrainean! Și n-am eu voie să dau poza. Cheamă gărzile. Da. N-ai voie că ei sunt în semne naziste, bănuiesc. Deci, steagul Germaniei naziste aici, steagul Ucrainei aici. Și ziceam așa. În dreptul steagului Germaniei naziste, o clădire din Hamburg, bombardată de anglo-americani în 1943. Și aici o clădire din Kharkov, bombardată de ruși. 2022. Exact. Mesajul. Păi vreți să ne facă rușii cum s-a întâmplat cu ea la Hamburg în 1943? Bravii parlamentari ucrainieni, nedându-și seama că ei făceau apel pentru ajutor exact la ăia care bombardaseră Germania nazistă în 43. Atât de deștepți sunt. Bineînțeles, când lumea și-a dat seama ce au făcut, Parlamentul ucrainean a șters Twitter-ul cu pricina care ghișe Marius Tucă. Și că eu n-am voie să dau asta, că nu mă lasă Facebook-ul. Dar Twitter-ul l-a lăsat pe Parlamentul ucrainean să posteze așa ceva cu Germania nazistă? Se vede că da. A, dar pe Trump l-au interzis. Da. Dar Germania nazistă, lăfăindu-se lângă slavă Ucrainii, merge. Dar ce, n-ai înțeles că lumea e nedreaptă și da, la Twitter e un proprietar, bine, vorba lui Ion Cristoiu, un cârnățar care hotărăște cine să fie și cine nu, cine să scrie și cine nu? Am înțeles. Și asta se întâmplă și la Facebook. Bine. Atunci nu vrei să mergem în biserică? Ba da. Bine. E săptămâna patimilor. Exact. Și m-am gândit că românii trebuie să știe, mai ales că la noi, din câte am studiat, populația majoritară este ortodoxă. Știi altfel? Nu. Dați-mi, vă rog, 333-a. Ce vezi tu acolo, Marius? Pe 12 octombrie 2018, Patriarhul Filaret a vizitat, patriarh desprins de Moscova, nu? A vizitat Catedrala Sfântă, schimbarea la față din regiunea Ternopil din vestul Ucrainei, pentru o masivă icoană a Sfântului Gheorghe. Ce vezi tu acolo, dragul meu? Vezi niște imagini alegorice foarte frumoase, nu? Da. Așa. Bun, hai ca să te ajut, că te văd obosit. Deloc. Dați-mi 335-a, ca să vedem și noi la ce se închină ucrainenii. Cercul alb de sus, ce vezi tu acolo, puiule? Bat până acolo, dar... Da, nu prea îți dai seama, nu? Uh-huh. Bine, ok. O să vezi mai departe. Îți spun eu, e un semn nazist. Da? Păi n-avem voie să dăm pe Facebook semne naziste. Păi da, dar asta nu e svastică. Ah. Și presupun că ea de la Facebook nu știu ce înseamnă Wolfsangel, adică se zice cârligul lupului. Ce mai vezi mai jos? O clădire în flăcări. Știi ce e clădirea aia în flăcări? S-ar putea să crezi că e focul Ghienei. Din dreapta. Da. Să știi că este turnul aeroportului din Donetsk. Că noi așa facem icoane în care ne închinăm la cum dăm foc. Sau, mă rog, cum stingem foc. A, și patriarhul a binecuvântat această icoană. Stai, nu te grăbi. Da. Ia vezi tu pe cine omoară Sfântul Gheorghe. Știi pe cine omoară Sfântul Gheorghe în simbolistica ortodoxiei? Da, ortodoxiei da, dar acolo nu seamănă cu... Păi el ar trebui să omoare Balaurul, care este întruchiparea satanei, însă acolo omoară un vultur bicefal. Știi ce este vulturul bicefal? Este în semnul heraldic al Rusiei. Nu-i așa? Mhm. Uh-huh. Deci, Sfântul Gheorghe se luptă cu Rusia acolo. Puile, mai vezi o doamnă acolo, încercuită jos? Da. Cu un paner în mână? Ghiși cine ea? Nu știu. De ce nu știi? Cu steagul Ucrainei pe umeri. Steagul Ucrainei pe umeri, da. Nu știu. Bun. Atunci, află o informație de la mine. Vezi, poate vorbești cu prietenul tău Bănescu. Am citit că el, ortodox fiind și purtător de cuvânt al Bor, da, are niște, vai de sufletului săracul, nu-ți mai citesc că n-am timp, niște efuziuni din astea telurice, îi face, fără să-i nominalizeze pe ruși în fel și chip, leadership-ul lor politic, pentru că așa l-a învățat probabil Daniel, că Biserica Ortodoxă Română trebuie să se bage în această mizerie în care Sfântul Gheorghe din bisericile ucrainene
omoară unul din cele mai sfinte simboluri ale Bisericii Ortodoxe Universale. Ceea ce transformă icoana aia într-o blasfemie. De ce nu știa asta, Marius? Păi, e prima dată când văd icoana. Hai să-ți dau o mână de ajutor. Dați-mi 335 avărul. Ok. E aceeași imagine? E aceeași imagine. A. Dați-mi 349A. Ce vezi tu în dreapta? Patriarhul ecumenic Bartolomeu. Vezi cumva vulturul cu două capete? Vulturul cu două capete care se regăsea pe... Simbolul ortodoxiei universale. Iar în stânga este steagul Greciei. Această simbolistică, la nivel de heraldică, se găsește pe semnele naționale nu numai ale Rusiei, ale Greciei, ale Serbiei, națiuni ortodoxe. Bisericii ortodoxe. Găsești până și în semnele heraldice ale Austriei, care e națiune catolică. Iată la ce ne închinăm noi. Ai văzut semnul ăla care este pe emblema Azovului, sus acolo pe icoană? Hm? Nu. Mai dați-mi o dată, vă rog, 335-a. Uite sus acolo, primul cerc alb. Îl vezi? Da. Bravo. 334, avărul. A, ăla din dreapta sus. Ăla. Ia vezi tu, puiule, am făcut cu cercul alb acolo. Ce vezi tu pe tancul ăla? Același? Da, și băiatul ăla acolo în turelă, știi cine? Nu l-am... N-ai avut plăcerea, nu? Nu am avut plăcerea. Poți să ți-l introduc eu? Te rog. Îl cheamă Heinrich Himmler. Himmler. Șeful suprem al SS-ului. Uite la ce se închină ucrainenii. Dar parcă e răsturnat semnul. Ca să încapă pe tank. E același semn. Ai același semn. Da. Iar copiii ăștia mici pe care îi vezi acolo, ia uite, te duceau pe pălărie. Au exact așa răsturnat semnul? Da. Deci de mici copii îi învățăm în Ucraina. De mici copii. Dar ce-i cu mine? Văd că ești destul de... Nu, sunt foarte bucuros, Marius, după cum vezi. O să zici, prietene, nu am spus nimic. Totuși... Urmăresc. O să spun mai încolo. Da. Mai pe seară. Am înțeles. Știi că avem asta și în Portul Popular? Ia dați-mi 344-a. Portul Popular al cui? Al meu. Deci e adâncă. Nu-i n-a zis deloc pe acolo. Știi că i-au explicat că de fapt sunt niște litere cu Victoria, cu asta. E bine. E pozitiv. Da? Da. Pe fetele alea care au pe costumul popular nu poți să le acuzi... Nu, nu. Eu nu acuz pe nimeni. Te rog, de nimic. Mai departe. De ce aș acuza eu pe cineva? Deci, până aici e bine, nu? Absolut minunat. Așa. Mai departe. Mai departe, dragă Marius. Nu ești curios? Așa. Micuța ta nedumerire. Nu ești curios cine e doamna aia din icoană? Doamna din icoană, nu. Că a rămas sub semnul întrebării și încă n-am aflat. Cu steagul pe umeri. Steagul Ucrainei. Nu știu cine e. Nu știi? Nu. Pe bune? Pe bune. Băi, frate... Să dea imaginea încă o dată. Dați imaginea. Dați imaginea încă o dată, vă rog. Așa, cine e doamna? Uite, stai să o caut pe aici, că poate o găsesc. Păi nu-mi spunem, că până găsim, s-a trecut o oră de emisiune. Dați-mi 337-a. Nu o recunoști? Nu. Cum dă mâncare la maidaniști? Ah, Nuland. Victoria Nuland. Nuland. Da. Micuța Victoria Nuland. Și-au pictat-o pe icoană? Da.
Păi n-ai blasfemie, văzut-o. Asta chiar e blasfemie. N-ai văzut-o cu panerul, cu în parte. Asta chiar și e blasfemie. Ea, micuța, chiar s-a revoltat când a aflat că lumea zice că ea împărțea cookies. Nu a zis, eu împărțeam sandvișuri. Cookies? Cookies, adică din astea, mici prăjiturele. Nu, nu, a zis, nu, ci mă duc prăjiturele la oamenii ăia. Că trebuia să-i ajut, nu? În spate cu ambasadorul Payet al Statelor Unite, uite cu ce se ocupa SUA. Da, de sandvișuri. Da, și am ajuns pe icoană. Ai zis ceva? Nu, cred. Nu am vrut, nu. Dar n-am putut. Deci, cam cu asta ne confruntăm în Ucraina, dragul meu prieten. Dar, sigur, rușii sunt niște criminali și va trebui să vedem cum e cu crima. Va trebui să vedem ce sunt alea atrocități, ce sunt alea crime de război, ce este aia genocid, toate lucrurile astea. Pentru că, dragă Marius, pe mine nu mă interesează cine-i rus, cine-i ucrainian, cine-i neozelandez. Crima, războiul, atrocitățile, din punctul meu de vedere, sunt de neacceptat într-o lume. Poate să vină de oriunde, nu contează. Exact. Și asta e bătălia care trebuie dusă la ora actuală. Bătălia dusă de către cine? De către orice om normal pentru a opri acest război. Ah, total de acord. Total de acord, ai zis? Da. Nu cred că ești de acord cu asta. Ba, sunt de acord. Îl cunoști pe Helvig? Nu, personal nu. Și nu vrei să-l întrebi? Acum? Da. Nu am cum, sunt în timpul emisiunii. Dacă cum, vrei, n-ai după linie directă cu el? Nu, dar dacă vrei... Tu nu știi că noi suntem cu partenerul strategic? Suntem. Și asta e salvarea noastră. Uh-huh. Mi-a plăcut aici. Cum ai pus problema. Ah. Deci, uite, informațiile pe care le primesc în momentul ăsta, în timp real, îți dau apă și mai tare la moară. Oh. Forțele ucrainene au folosit muniții cu dispersie, un tip de armă interzisă la nivel internațional, care a fost folosită în mod repetat de armata rusă de când a invadat Ucraina în februarie. A sugerat o investigație a New York Times. Sigur. Păi hai să vedem cum e cu minciuna atunci. Trecem la următorul capitol? Da. Deci, dragi români, acum discutăm despre minciună. Pregătiți-vă. Din păcate pentru tine, o altă veste proastă, statul major al forțelor armate ucrainene a declarat într-o actualizare pe Facebook că ofensiva Rusiei în estul Ucrainei pare să fi început. Cred că a început, nu pare. Da, o, Marius, las. Ne mai luăm de la atât. Marius, ne concentrăm puțin? Da, te rog. Da. Deci, prietene, hai să începem așa. Povestea asta cu ce se întâmplă în Ucraina nu e nici de ieri, nu e nici de alaltăieri. E și de azi, e și de acum multă vreme în urmă. E adevărat. Și hai să vezi cum se... Apropo de însemnele și asta. Așa. Și ce a spus ziaristul ăla independent pe ecran, că vrea să omoare rușii și pe copiilor. Astea sunt niște exagerări care pot veni și de partea cealaltă. Și pot fi singulare. Adică nu poți să spui că e o politică de stat. Bine. Data viitoare le arăți tu pe alea din Rusia. Nu, nu vreau să arăt, că nu mă ocup cu asta. Da. Dacă aș avea, le-aș arăta. Believe me, eu mă ocup și n-am ce să iau de acolo. Rușii și naziști. Da, da, poate să vină partea ucraineană să zică, uite ce s-a întâmplat și așa mai departe. Îi aștept cu drag. Te rog. Dragă Marius, hai să-ți arăt cum este cu minciuna, prieten. Te rog. Că te văd obosit. Deci... Vrei neapărat să fii obosit în seara asta? E ok. Da. Dacă vrei să par obosit, e ok. Te rog. Deci, fii atent aici. În 1900... Cu minciuna în legătură cu războiul, te rog. Da. Da. Pentru că minciuna are o contextualizare mult mai largă decât ce vezi tu acum la televizor. Și o îmbătrânește. Uite. Îmi place. Fii atent aici. Mulțumesc. Pe la 1987, așa, Ronald Reagan, prietenul tău, și cu fratele tău Mișa Gorbaciov, au semnat un tratat. Celebru INF. Legat de... Intermediate Nuclear Forces. Deci pentru eliminarea armelor, rachetelor cu rază medie de acțiune, care sunt un sistem de rachete foarte periculoase, la vremea erau amplasate în Europa și de care lumea firească, normală, încerca să scape. Și deci Gorbaciov și Ronald Reagan au semnat un acord. E unul din 1987. Unul din tratatele foarte importante, alături de un alt tratat important pentru controlul armamentelor strategice de data asta, celebrul IBM,
1972, care viza reducerea sistemelor de apărare antirachetă. Bun, nu intrăm în prea multe amănunte, că aici sunt, am văzut o grămadă de generali reșapați care explică pe la televizor cu bățul, pe hartă, cum au pierdut rușii, cum îi bat ucrainienii, cum americanii au spus că e bine și totul e ok. Bun, ok. Și se pricep oamenii și la rachete, arată cum racheta aia de fapt era altceva și cum rușii n-au nimic și sunt proști și idioti și s-a scufundat și Mazva. Bun, deci fii atent aici. Până aici ai înțeles? Da. Bun. E, la 1919, fratele tău Trump a zis așa, bă, rușii încalcă tratatul ăsta. Pentru că rușii erau moștenitori ai tratatului. Stai un pic, în ce an? În 2019. Și eu cât am zis? 1919, toamna. Eu sunt mai tradiționalist, da. Știu, da. Deci în 2019, prietene, ăștia rușii încălcau tratatul. Și a zis America, bă, mă retrag. Gata, nu mai, cu rușii ăștia nu se poate. A ieșit Stoltenberg, foarte agitat, bă, încalcă rușii tratatul. Adică acel tratat semnat în 1987, da, de Gorbaciov. Exact, prin care cele două țări, atenție, se își asumau legally binding, se angajau, da, să nu mai construiască, să dezvolte și să desfășoare sisteme de rachete cu rază medie de acțiune. Rachete, da, nucleare? Sigur. Păi nu, trebuie făcută, păi precizie, da, e important. Bineînțeles, vorbim rachete de arme nucleare, că vorbim în fiecare sigur zi. Sigur că, păi tu... Bun, și a venit Trump 2019 și a zis... Și a zis, băi, rușii, bagabonții ăștia încalcă tratatul. Băi, au ieșit și bă, nu încălcăm niciun tratat, ce-a ține bunit, dar nu poți să te bazezi pe ruși. Se, știi cu minte? Se dovedește că... Știi cu minte ăștia? Ăștia se, minte. Se dovedește că nu. Bă, habar n-au dacă încălcau sau nu rușii tratat. America a zis, bă, marși de aici. Am ieșit din tratat. Ați încălcat, ieșim din tratat. Ieșim din tratat. Marși de aici, rușilor. Ia fi atât. Dați-mi, vă rog, 801B. Sorry, can I follow up on the INF real quick? You tend to terminate the agreement. Does that mean that you plan on developing those weapons and deploying them once again? We'll have to develop those weapons. Unless Russia comes to us and China comes to us and they all come to us and they say, let's really get smart. And let's none of us develop those weapons. But if Russia's doing it, and if China's doing it, and we're adhering to the agreement, that's unacceptable. What? Păi el era ce, mai... Ce ai făcut, mă? Era mai non-conformist. Deci el i-a băgat și pe chinezi. Bă, zice, bă, INF-ul, bă, ce faci, reziliați? Da. Și el zice, titi, bă, rușii îl încalcă, chinezii la fel, de ce facem aici? Deci dacă vin la noi, chinezii nu. Dai, dacă vin la noi rușii și chinezii și zic, băi, hai să facem altul, dar așa, salon, adică... Aici, el avea drept, gura păcătosul, el avea dreptate. Ce, chinezii, ce chinezii nu erau un tratat. Și atunci ce zice acum? El spune ce, gura păcătosului. Hai să spun despre ce e vorba, iubirea mea. Da, dragoste. Blondă. Americanii nu aveau nicio treabă cu rușii, dar chinezii făceau niște rachetuțe din asta. Nucleare. Și, exact. Și atunci, de al de Trump și neamul lui, trebuiau să pună și ei niște rachete din astea în jurul Chinei, că nu poți să lași China de capul ei. Dar nu puteau să le facă pentru că îi împiedica tratatul cu rușii. Și atunci trebuiau să iasă public să zică, omenire, noi suntem cu bomba atomică, știți că noi am dat-o cap și la japonezi, deci cu asta ne ocupăm. Și acum vrem să le dăm și chinezilor. Deci nu mai putem să stăm în tratat. Nu puteau să zică asta. Și atunci au zis, încalcă rușii tratatul. Ce puteau să zică mai frumos decât atât? Poate rușii îl încălcau. Problema lui Trump e că s-a dat de gol băgând China în povestea asta. Sunt gura păcătosul. Exact, și lumea și-a dat seama, mă rog, și-a dat seama cine trebuie, că cine să-și dea seama. Valerica. Și-au dat seama că de fapt problema nu era că încalcă rușii tratatul, ci că trebuia să ne tragem chinezilor. Până aici e bine? Ai înțeles? Cât de cât. Acum, ia, te rog, cunoștință cu informarea românească. Înainte... Informarea românească? Da, mă, informarea românească. Nu cred că există așa. Stai să vezi. Mai întâi însă, hai să vedem ce știu oamenii ăștia. Știi că micuțul Trump, ce ai văzut-o aici, el vorbea pe 20 octombrie 2018, da? Da. Dați-mi și mie, vă rog, 319A. 2019 ai zis, da, mă rog. Măi, el vorbea în octombrie 2018. În 2019 au ieșit. Au ieșit, ok.
Ia vezi tu acolo, asta e pe Wikipedia, ia vezi, poți să citești? Statele Unite ale Americii s-au retras oficial din tratat la 2 august 2019. Deci cine s-a retras din tratat? Statele Unite, e mai multe. Da, deci ele s-au retras. Ele s-au retras. Da? Ele. Mm-hmm. Pe 2 august 2019, da? Mm-hmm. Americanii s-au retras, da. Păi atunci, pe 30 noiembrie 2019, deci câte luni au trecut din august până noiembrie? Câteva. Păi vali, da. Aveai timp să afli? Eu? Da. Păi eram plecat din localitate. Da, bine. Deci, hai să vezi cum se face în România treaba asta. Deci rușii s-au retras din tratat. În august. Exact, 2019. Nu, rușii, americanii. Nu rușii? Vali, ai zis, am citit de pe ecran, 2 august, era în luna august 2019. Da? E, nu rușii. Ia-o pe asta. Americanii s-au retras. Da. Atunci... Scuze. Câtă ironie și eu nu mă prindeam. Credeam că mă controlez să văd dacă știu corect ce am citit. Pe 30 noiembrie 2019, iau-o pe asta. 778B, vă rog. Te rog. O rachetă care poate transporta încărcătură nucleară. Proiectilul balistic intercontinental Topol a fost lansat de la o bază militară din regiunea Astrahan, de lângă Marea Caspică. Potrivit Ministerului Apărării de la Moscova, racheta a ajuns cu succes la ținta aflată la 2100 de kilometri distanță, într-o regiune din Kazahstan. Testul a fost filmat, iar imaginile au fost ulterior date publicității. În ultimele două săptămâni, armata Chinei, Indiei și a Coreei de Nord au mai realizat astfel de teste cu rachete intercontinentale. Anul acesta, Rusia s-a retras din tratatul de arme nucleare intermediare cu Statele Unite. Cine s-a retras? Cine? Ce? Ce ai zis, Helvig? Cine s-a retras? Dar ce-i cu... Scuze-mă, nu... Marius. Da, Marius, iartă-mă. Tucă, da. Marius, deci cine s-a retras? Păi nu știu, mai știu, Vali, că mă încurci cu... Nu? Da. Da. Bine, atunci dacă te încurci... Statele Unite! Nu! Băi! Poftim? Tu n-ai văzut rușii cu ăia din Coreea de Nord și cu chinezii? Ce-i... Deci ăștia făceau parte din... Ce n-ai înțeles? Hai că mergem mai departe, da, că te văd ușor... N-am ce păi să nu, dar mă pui la încercare, adică bine, mă verifici din două minute. Ia de la Agerpres atunci, 320-a. Ia, vezi acolo. Da. Că n-avem timp. Agerpres e citim de pe ecran. Ia, aruncă-te. Ucraina, creștere spectaculosă a încălcării armistițiului pe linia de front. Păi nu asta vei. Ba da. A, da? OSCE a raportat 222 de încălcări ale încetării focului joi pe linia de front din regiunea Donetsk, sub controlul separatiștilor proruși, printre care 135 de explozii față de 189 miercuri și 24 marți. Uh-huh. Data 2022, 19 februarie, înainte de începerea războiului. Da. Deci era perioada în care OSCE-ul monitoriza ce se întâmplă acolo, linia de contact, în ce măsură se respectă un acord de încetare a focului, această misiune de monitorizare a OSCE, da? Funcționa, încă nu începuse războiul. Mai dați o dată Agerpresul, l-ați luat prea repede. Ce spune acolo? Unde sunt aceste încălcări? Pe linia de front din regiunea Donetsk, sub controlul separatiștilor proruși. Deci în zona controlată de separatiștii proruși. De separatiștii proruși încălcau în prostie acordul de încetare a focului. 22 de încălcări, da. Ai văzut 222? Dar de unde știa Agerpresul treaba? Cita OSCE-ul. Păi logic, altfel de unde? Cita rapoartele... Nu mă lua, nu păi pe mine așa. Păi... Cita rapoartele misiunii de monitorizare OSCE. OSCE, da. Da? Da. De? Da. Bine. Agerpres, auzi, Helvig mai lucrează la Agerpres? Nu a lucrat niciodată. Păi nu în sensul ăsta, nu. Dar tu ce crezi că Helvig e în tot și în toate? Sau ce crezi că controlează? Nu, Helvig e doar vulturul bicefal. Adică un singur. Păi nu e tricefal, că e și la Agerpres, e și la nu știu unde. La Ita pe Iohannis. Păi ele vulturul pleșuv. Pleșuv, așa, da. E, prietene, atunci hai să vedem la OSCE, am înțeles de la tine. Hai. Dați-mi 321A. Vezi? Raport oficial. Ia vezi tu acolo
pe albastru. Citesc eu cât mai rapid. Te rog. Regiunea Donex, misiunea specială de monitorizare a OSCE în Ucraina, a înregistrat 222 de încălcări, 134, nu știu ce, tralala, nord, bâlbâl, sud, bă, ce scrie acolo cu roșu? Unde erau toate astea? Controlate de guvern. Deși atent, că-ți spune, să fim corecți, majoritatea încălcărilor acordului de încetare a focului au fost înregistrate în zonele controlate de guvern. Deci au încălcat și separatiștii ruși, dar majoritatea sunt la ucraineni. Dar asta nu înseamnă că au încălcat unii sau alții, spune doar zona. Nu, spune că majoritatea este în dreptul guvernului ucrainean, majoritatea încălcărilor. Majoritatea încălcărilor. Iar Ager Presu ce ți-a spus? Păi nu știu, că era literele mici. Mai dați-mi o dată Ager Presu, vă rog, adică 320-a. Unde s-au încălcat? Sub controlul separatiștilor proruși. Păi așa spune OSCE-ul? Nu spune așa. A. Ceea ce era de demonstrat... Bine. Dați-mi vă rog, 322-a. ONU. Mergem la ONU, da? Da. Cine? Mico, uite-l acolo. Mico Micolache îl cheamă. Kinunen, reprezentantul special al președintelui în exercițiu în Ucraina, grupul de contract trilateral, șeful misiunii de monitorizare. Ce spune micuțul acolo? Nu este posibil nici adecvat să se identifice o singură parte, deoarece niciuna nu a pus în aplicare pe deplin dispozițiile acordurile. Deci de ce minte Ager Presu? Te rog. Sincer, numai la asta nu mă gândisem, de ce minte Ager Presu. Da, de ce minte BBC-ul? Te interesează? Da, mă interesează de ce minte BBC-ul, pentru că lumea s-a schimbat, Vali. Și există de la pandemie încoace, nu mai cred nici în New York Times, nici în BBC, poate mai puțin în CNN. Dar tu înțelegi puțin contextul. Cam unde suntem? Așa. Apropo de ce se întâmplă în Ucraina? Da. Nu, n-ai înțeles. Da. Mulțumesc. Sunt aici ca să te ajut. Te rog. 348, vă rog. Vali, întotdeauna informațiile vor merge în direcția asta atâta timp cât da. Rușii i-au atacat și au invadat Ucraina. Sigur. Și nu Ucraina pe ruși. Da, ajungem imediat la atrocități. Ajungem și la atrocități, da. Deci, domnul Spiegel, ai auzit ceva? Cine? Spiegel, mă uite sus acolo. Der Spiegel. A? Am auzit. E bun? Lucrez în presă de 33 de ani. Dacă ai auzit, e bine. Atunci, fă cunoștință cu domnul din dreapta. Philip Mark Bridloff. General cu 4 stele. Comandantul... Love. Exact. Comandantul forțelor... În retragere, acum, da. Acum e în retragere. Am înțeles. Deci comandantul forțelor americane în Europa și Sakir, Supreme Allied Commander Europe, comandantul suprem al forțelor aliate în Europa, șeful NATO, punct de vedere militar. În 2013 până în 2016. Exact. Iar noi suntem în 2015. Scrie în martie, exact, 6. Exact, când omul nostru era ce era. Mm-hmm. Și citim din Spiegel, da? Cu ce se ocupa domnul Bridloff? Mințea. De unde știm? De la guvernul german. Adică spunea că rușii fac lucruri pe care rușii nu le făceau. Repetat, rândul cifrele lui Bridloff au fost semnificativ mai mari decât cele de care dispun aliații americii din NATO în Europa. Ca atare, el face jocul durilor din Congresul Statelor Unite și din NATO. Guvernul german este alarmat. Încearcă americanii să zădărnicească eforturile europene de mediere conduse de cancelarul Angela Merkel. Surse din cancelarie s-au referit la comentariile lui Bridloff ca fiind propagandă periculoasă. Ministrul de externe, Frank-Walter Steinmeier, a considerat chiar că este necesar recent să discute comentariile lui Bridloff cu secretarul general NATO Stoltenberg. Steinmeier, atunci ministrul de externe al Germaniei, este unul din geniile, l-aș putea numi, care a stat în spatele acordurilor de la Minsk. Ai înțeles? Pentru care acorduri de la Minsk, la momentul ăsta, Poroșenko, ăla pe care îl vezi tu, da, pe la televizor cu casca în cap, fostul președinte al Ucrainei, este acuzat de trădare de instituțiile juridice din Ucraina la momentul ăsta. Iar Steinmeier este refuzat în Ucraina de Zelenski. Pentru că Steinmeier între timp a ajuns președintele Germaniei. Iar la vremea când era ministru de externe a luat atitudine față de aceste mizerii ale americanilor care împingeau spre război. Asta într-adevăr e investigație adevărată. Pe bune? Da.
Hai, nu mă nebuni. Adică nu ești doar analist? Zău? Nu ești decât analist, ești și investigator. Aoleu, păi atunci... Păi nu, acum se explică de ce este... De ce este refuzată vizita. Bine, până la urmă a zis Zelenski că poate să vină. A, da. Dar în primă fază a zis că nu are, l-a refuzat. A zis că poate să vină exact cum au tăiat mesajul de pe Twitter. Asta înseamnă să citești, asta înseamnă să fii documentar, că nu știam că a fost cel care a fost ministru de... Știam că a fost ministru de externe, dar nu știam că el a fost a stat în spatele negocierilor și a acordului de la Minsk. Fii atent aici, asta așa între noi. Taie. Opriți. Da, opriți. Poroșenko, fostul președinte, când a fost să semneze acordurile, știi ce a spus Putin? Este așa, zice, băi, fii atent aici. O să ai mari probleme. Îți dăm noi azil politic. Poroșenko e pe front. Luptă pentru slava Ucraina, așa că... Caută-l prin pușcărie. Bun, asta da, într-adevăr, e o chestie... Deci, atunci iau pe asta, 350A, vă rog. Prietene? Da. Deci, citesc eu mai repede? Te rog, pe rând. Transmițând cu privire la întâlnire mai târziu, adică e vorba de o întâlnire, tabloidul german Bild a raportat că Newland din poză, Newland din Sfântul Gheorghe. Din icoană. S-a referit la călătoria cancelarului de la începutul lunii februarie la Moscova pentru discuții cu Putin, când nemții și francezii se chinuiau din răzputeri să-i țină pe ucrainieni în negocieri cu rușii. Ia uite-te tu aici. Chestiile moscovite ale lui Merkel. Ai înțeles? Păi aia nu era asta cu... Fuck EU. Da. Fuck you. Fuck you too. Deci, nu e de mirare așadar că oamenii din Berlin au impresia că brokerii importanți de putere la Washington lucrează împotriva europenilor. Oficialii de la Berlin au observat că în urma vizitei politicienilor sau liderilor militari americani la Kiev, oficialii ucraineni sunt mult mai belicoși și optimiști cu privire la capacitatea armatei ucrainene de a câștiga conflictul pe câmpul de luptă. Îți sună ceva? Apoi trebuie să muncim, fii atent între ghilimele, apoi trebuie să muncim serios să-i readucem pe ucrainieni pe făgașul negocierilor. A declarat un oficial de la Berlin. În timp ce scopul inițiativei franco-germane este de a stabiliza situația în Ucraina, durii din cadrul administrației americane sunt preocupați de Rusia. Ei vor să respingă influența Moscovei în regiune și să destabilizeze puterea lui Putin. Corect. Pentru ei, rezultatul la care visează ar fi schimbarea regimului la Moscova. Normal, firesc. Da, dar pentru asta mor oamenii în Ucraina, Marius. Sunt acolo. Dar nu invadat americanii Ucraina. Nu. Vali, nu invadat americanii Ucraina. Nu. Nu au invadat americanii. Nu au invadat. Păi nu, n-au invadat. Nu. Ei doar au aruncat focul. Așa, și asta. Și asta așa. Trebuie spus. Ok, spunem, dar n-au invadat americanii Ucraina, ci rușii. Alminteri, ai să rămâi acolo că rușii s-au retras din INF. Vrei să rămâi acolo? E adevărat, ai demonstrat ceea ce era. Încalcă încetarea focului. Era vorba de separatiștii proruși. Adică rușii. Da. Da. Adică rușii. Prietene, dar nu vrei tu să vezi cu ce se ocupă Bridlav acum? Ba da. Atunci. Mi-e dor de el. Auzi, prietene, ai auzit tu propunerile ucrainienilor că să intervenim, să cu cerul, cu no-fly? Da, în fiecare zi. No-fly zone. Și ce spun europenii despre treaba asta? Nu sunt de acord. Păi nu se poate, pentru că ducem NATO în război. Al treilea război mondial. Pe bune? Ia de la Bridlav azi, fratele tău. Mulțumesc. Da? Ia vezi. M-ai făcut frate și cu... 351A, vă rog. Ăla care nu-i se spune numele. Da. Ia vezi tu acolo, iubirea mea. E de 6 martie 2022. E proaspătă. Da. Generalul Bridlav, un general al Forței Aeriene Americane, a fost comandantul meu, așa. A spus că este posibilă o zonă umanitară de interdicție aeriană. Umanitară, uite! Ar fi una în care intrăm... Și fii atent ce zice! Cele reguli de angajament prin care vorbim cu inamicul nostru spunem că nu vom trage asupra ta dacă tu nu tragi asupra noastră. Adică să stârnească un război, mă, în care să fie implicați europeni, pe care după aia America o să-i lase în gura lupului, așa cum i-a lăsat pe ucrainieni, după ce i-a aruncat în războiul ăsta nenorocit împotriva Rusiei. Dar nu Rusiei. I-au aruncat americanii pe ucrainieni în război. Adică tot ce ți-am arătat eu până acum nu are Rusia valoare. Dar Rusia a invadat, are valoare, sunt argumente la rece, le privim. Deci Bridlav. Da, my love. Și toate delegațiile americane, ți-au spus oficialii de la Berlin.
Da. Mergeau și azmuțeau pe ucrainieni împotriva rușilor. Da. Ăștia ieșeau practic din negocieri. Da. Continuau războiul în Donbass. Până la urmă au semnat negocieri. N-au semnat au nimic. Semnat acordul de la Minsk. Acordul de la Minsk l-au semnat și ți-am arătat astăzi că au declarat după ce l-au semnat că de fapt nu-l aplică. Da, asta e clar. Cum este clar? Bun, dar asta nu au invadat americanii. Auzi, Ucraina. E ca și cum eu, tu vrei să-ți dau acum... Eu am toate argumentele. Tu vrei să-ți dau un cap tu în pumn? Tu vii cu toate argumentele. Vrei să-ți dau un cap în pumn? Un cap în pumn? Da. Un cap în pumn, da. Vrei? Un cap în pumn, da. Ai vrea? Un cap în pumn, da, aș vrea. Da, nu dar nu un pumn în cap. Dar nu ți se pare că am spus o prostie? Ba da, tocmai asta spuneam că... Și crezi că e posibil să fac greșeala asta? Tu nu. La tine e imposibil. Mai greșești datele, mai un 1919 cu un 2019, suta nu mai înseamnă nimic în ziua de azi. Suta de lei, suta de ani. Deci, n-ai sesizat încă, nu e așa cum a început războiul în Ucraina. Bine, hai să ne mai chinuim puțin. Nu, eu sunt gata să văd toate argumentele și tot ceea ce s-a întâmplat. Bine, atunci dacă n-ai prea înțeles, te rog. Pentru că te văd ușor obosit. Iar? Ba chiar trecut ușor. Parcă trecut de prima tinerețe. Bun, așa? Atunci pot să dau ceva pentru Helvig? Te rog. Da? Te rog. Dați-mi vă rog 352 meu. 352 vă rog. Deci Helvig, uite-te acolo, prietene. Da. Analizează. Ai, ziceai... Dă-i și lui Iohannis. Da, e pentru Helvig, nu e pentru tine. Da? Bun. Deci, securiști, ați notat? Bun. 353-a. Daily Mail. 353-a, dragul meu. Da? Știi cine e băiatul din dreapta? Păi scrie pe el. Ză? Ceva rudă? Se pare că e fiul din prima căsătorie. Deci micuțul ăsta a pierdut un laptop, știi? El zice că i s-a furat. Eu înclin să cred că era atât de drogat încât nu știe că... Nu, n-ai probe aici. Păi nu, au probe aia din armata americană. Mă rog, hai să spunem că l-a pierdut sau că i-a fost furat. Nu, dar aia l-au dat afară pentru așa ceva. Așa. E oficial. Știi că laptopul ăsta este... Hei, uite la mine. Știi că este Congressional Record la ora actuală? Lăsați aia pe ecran. Că lăsați nu... pe ecran, că noi am apărut. Așa, de Congressional Record. Știai asta? Da, asta știam. Bun. Și atunci citim de aici. Rușii au invadat, nu? Comandatul Forțelor Ruse de Protecție Nucleară, Biologică și Chimică, apropo, e pe... Da? Pe Daily Mail. Că băieții au dat probabil niște milioane. Și acum, sigur, trebuie să fim... conform, da, milioanele e milioane. Nu trebuie să le amortizăm? Adică... Adică trebuie să dăm ceva. Să tot. Publicăm, dacă să tot da, păi, dat milioane. Nu putem faci? Să dăm și stăm cu materialul. Doar puțin. Am cumpărat și eu materiale, dar le-am dat. Vezi? Comandantul Forțelor Ruse de Protecție Nucleară, Biologică și Chimică a susținut că există, ia uite, o schemă de interacțiune între agențiile guvernamentale americane și obiectele biologice ucrainene, adică laboratoarele alea unde spune ei că sunt dezvoltați agenți patogeni da, care da, da, pot fi folosiți ca armă biologică. Da. Și a subliniat finanțarea unor astfel de activități de către structuri apropiate actualei conducere americane, în special fondul de investiții Rosemont Seneca, nu-i așa, care este condus de Hunter Biden. Experții în informații spun că acuzațiile liderului militar rus au fost un truc de propagandă arogant pentru a justifica invazia președintelui Vladimir Putin în Ucraina. Ce spui tu, adică? Și pentru a asemăna discordie în SUA. N-am spus asta. Dar e-mail-urile, eu n-am dat e-mail-urile că sunt în engleză și nu mă apuc să traduc poze. Corect, dar e important ce spune. E-mail-urile de pe laptopul abandonat al lui Hunter arată că a ajutat la asigurarea unei finanțări de milioane de dolari pentru Metabiota, un contractor al Departamentului Apărării specializat în cercetări privind bolile cauzatoare de pandemie care ar putea fi folosite ca arme biologice. E ok. De asemenea, el a introdus Metabiota la o firmă ucraineană de gaze presupus coruptă Burisma. Tu ai auzit de Burisma? Da. De unde ia familia Biden foarte mulți bani? Prin Hunter? Cumva? În epocă? De la? Burisma. A, cum? Așa? Urât? Pentru un proiect științific care implică laboratoare cu nivel ridicat de biosecuritate în Ucraina. Și, deși Metabiota este aparent o companie de date medicale, vicepreședintele său i-a transmis un e-mail lui Hunter în 2014 descriind modul în care ar putea afirma independența culturală și economică a Ucrainei față de Rusia. Un obiectiv neobișnuit pentru o firmă de biotehnologie. Ce ai făcut, Marius? Bine, tu? Eu nu. Păi știu, trebuie toată lumea să facă bine. Deci cum? Facem cercetări cu independența Ucrainei față de Rusia? Dar ce fac americanii dintotdeauna? Aha. De la începutul războiului rece. Mi-a plăcut cum ai zis. Păi
Valiz, nu suntem copii, știi mai bine ca mine, că pe asta te ocupi. Hunter Biden, dumneavoastră? Marius. Tucă. Marius Tucă. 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 Marius Tucă. Deci cum? Știință cu independența Ucrainei față de Rusia. Da. Am înțeles. Deci alea nu erau arme. Nu erau arme biologice. Și care e noutatea? Niciuna. Bun. Nu asta fac americanii dintotdeauna? Deci n-ai înțeles de ce a început războiul Ucraina încă. Bine. Nu vrei să mergem pe la Bucea? Păi, nu. Stai puțin. Da. Cât de bine aș înțelege sau nu aș înțelege, invazia Ucrainei de către ruși este invazia Ucrainei de către ruși. Marius Tucă, invazia Ucrainei de către ruși, spune securiștilor să fie atenți, n-ar fi trebuit să aibă loc niciodată. Păi așa, asta cum era știi, ideea. Așa cum știi că am făcut în 1999, când știi bine că păi eram da, te duceam la războiul diferit. Din Iugoslavia. Și eu am spus atunci, masacru, omorirea oamenilor nevinovați. Da, eu eram cu sârbi și tu erai exact, cu americani. Și eu spuneam, trebuie să înceteze. Acum, ce s-a întâmplat aici, prin invadarea Ucrainei de către Rusia, este o acțiune fomentată, alimentată de americani. Așa și? Nu s-ar fi întâmplat niciodată. Și? Acest și arată că ești în stratosferă. Zbori, sunt în stratosferă. În Serbia s-a întâmplat supersonică. În Serbia s-a întâmplat același lucru. Lumea este nedreaptă. Dar da. Noi, ca să discutăm și fără toate argumentele pe care le-ai adus în seara asta, o parte dintre aceste argumente le știam. Păi cum să le știi? Lucrurile, americanii asta fac dintotdeauna. Deci, asta nu justifică faptul că Putin și rușii au invadat Ucraina și au început un război valid. Justificarea invazii... Putem să găsim argumente la rece. Sunt un jurnalist care poate să privească la rece, cu toată independența și detașarea, ceea ce se întâmplă, inclusiv atrocități, și să pot să mă detașez cât pot, să vorbim despre ele ca la carte. Justificarea invaziei un alt departament. Așa. Se ocupă rușii. Eu analizez cum s-a ajuns aici. Corect. Asta ai făcut până acum. Da? Da. Și îți mai spun o dată. Nu, dar tu dai vina pe americani. Da. Dar nu-i exonerez pe rușii. Ah, ok. E ok. Atenție. Ne înțelegem. Atenție. Ne înțelegem. Și spun așa, bagă-ți bine în cap. Acest război nu ar fi existat niciodată dacă nu ar fi fost dorit de americani. Bagă-ți bine nu, în cap. Și acest război nu ar fi existat niciodată dacă nu ar fi fost dorit de Putin. Încă o dată. Îți mai spun încă o dată. Îți mai spun încă o dată. Argumentele se încalecă unul pe celălalt și trec unul înaintea celuilalt. Nici acțiunea de a face război, nici acțiunea de a alimenta cauzele pentru război, nu sunt ceva ce eu susțin. Nu, știu asta, nu despre asta vorbim. End of story. Dar nu pot să... Exact, bine, mergem mai departe. Mergem mai departe. Da. Am înțeles că avem atrocități. Avem. Bun. Păi aici ne vom certa și mai tare. Nu știu. Eu zic că da. Ne certăm. Deci a fost... Păi nu, înainte de a vedea atrocitățile, pentru că aici sunt multe semne de întrebare pe care le-am văzut și eu. O să vorbim... Există un război informațional... L-ai văzut? Nu ți l-am arătat până acum? Absolut. Există, da? Da. Există cele mai multe informații conform cărora Putin și Rusia sunt niște criminali și au atacat Ucraina și fac crime de război? Numai informațiile astea există. Dar întotdeauna există informații de felul ăsta pentru că opinia publică, presa, dacă vrei, nu mai vorbim de presa americană, presa occidentală, că nu știu ce interes ar avea francezii, nemții și britanicii să scrie despre lucrurile astea. Sigur că există interesul fiecarei țări. Da. Dar adu-ți aminte că în Iugoslavia, când i-am apărat pe sârbi, da? Informațiile curgeau tot așa. Da. Adică ăsta era mersul. Și de când cu pandemia, există o propagandă la nivel mondial pe care o observ și nu am cum să o neg. Cum că informațiile merg în aceeași direcție? Apropo de sârbi, eram la Leeds, junior diplomat, da. La institutul de acolo, o universitate foarte bună. Din Leeds? Institut. Leeds, da. UK. Mai, știu și, că a jucat Craiova cu Leeds, așa am învățat și, acolo, și am bătut cu 2-0. Acolo erau mai mulți diplomați din ăștia din țări din Est, înțelegi? Veni să se școlească. Și la un moment dat un
șmecher de la The Times a scris un articol în care făcea mișto de ăștia, de slovaci, de pildă. Pe vremea era încă Ceoslovacia, era în 1991. Dar stuse de vorbă cu niște slovaci și făcuse o poză, publicase o caricatură în The Times, așa. Că, zice, dom'le, ăștia au venit să școlească prin Marea Britanie și arăta așa, pe englezul profesor, știu, un tip așa, înalt, spilcuit. Și ăla a pricăjit și... Stai să vezi, cu un melon pe cap, cu umbrelă. Galant. Și ăla, săracul, fii atent că l-au făcut. L-au pus așa, aveau... Cehoslovac. Pe slovac, ceoslovac. Da, slovac, da. Da. Slovac era sărac. Da. Îi puseseră în cap o căciulă cu clăpari din aia rusească, cu stema aia, cu steaua roșie, stătea cu picioarele într-un lighean cu apă și ținea un tratat de diplomație, dar întors, știi, adică, înțelegi? Da. Ăia s-au supărat. Mai ales că programul era finanțat de Foreign Office. Hai să trecem la atrocități, să vorbim despre Bucea. Stai, mă, să spun. A, n-ai terminat, scuze. Da. Și ăștia au făcut o notă de protest. Ei au trimis pe corespondentul pentru afaceri externe al lui The Times la universitate, stătea de vorbă. Și a venit, omul a zis, bă, în definitiv nu trebuie să fiți supărați, în definitiv ați apărut în The Times, what the heck, care e problema. Dar el a explicat. Zice, dom'le, știi că nu știu ce, nu știu cum. Și eu cumpărasem chiar în seara aia, în ziua cu pricina, ziarul The Times. Și am mai luat numerele din 2-3 zile în urmă. Și arăt pe prima, pe prima pagină în The Times, era poza unei femei croate, că era atunci războiul în Croația, știi? Mm-hmm. Intraseră sârbii, că făcuseră secesiune croații. Mm-hmm. Și aia săraca plângea acolo, sârbii intraseră, îi distruseseră casa, nu știu ce. Și arăt, dom'le, recunoaște ziarul? Da, poza, da. Bun. Da, ăsta de ieri. La fel, unii tot pe acolo prin Croația, invadați de sârbi, omorâți, vai de sufletul lor. Și tot așa. Bă, dar știți că în Craina, acolo, croații au făcut atrocități la rândul lor. Nici o poză în The Times. Nimic nou. Ascultă. Și el zice, da, domnule, zice, da, știți că corespondentul nostru la Zagreb e mai bun și mai iute decât ăla de la Belgrad. Zic, ok, dar de ce nu-i schimbați? De ce nu-i schimbați între ei? De ce nu faceți? Zic, și ce mi-a răspuns? Să facă switch-ul. Și asta e valabil, pentru că asta e prezent. Și noi, în definitiv, avem dreptul la politică editorială. Poftim? Nu. Politica editorială nu are legătură cu ascunderea adevărului. Eu spun ce mi-a spus The Times. Politica adevărului nu are niciodată legătură. Bine. Cu... Poți să ai opinie, poți să fii subiectiv, acum... poți să ai un comentariu și așa mai departe. Da. Hai să le spunem oamenilor, Marius, ce, au de ce trebuie să știe. Dragii mei, pe 30 martie rușii au părăsit Bucea. Confirm? Corect. Pe 31 martie primarul din Bucea. Din Bucea a ieșit, o să-l vedem imediat. Da. Fericit, oameni buni, s-a am filmat. Vins, s-a filmat. Au plecat rușii. Au plecat rușii. La momentul când primarul a ieșit, s-a bucurat, nu era niciun mort pe stradă. Nu știm asta. El nu spune despre asta. Da. Tocmai mi-ai dat exemplu cu The Times. Uh-huh. El nu spune nimic despre asta. Asta nu înseamnă că nu era niciun mort pe stradă. În sensul ăsta am spus. Ok. Deci, erau, o să vedem filmulețul, erau pe strada mare așa, mort în dreapta, mort în stânga, mort în dreapta, mort în stânga, dispuși așa. Exact așa. Că corect, așa au văzut lumea așa imaginile. Așa au omorât rușii. Bun. Au fost date de primarul nu știa de treaba asta pe 31 Nu știu dacă nu știa. Păi vedem ce spune. N-a spus nimic, n-am spus că nu știa. Sunt foarte atent din momentul ăsta. Da, dacă n-a spus nimic și știa, Marius... E grav. E mai grav decât... E mai grav decât așa. E adevărat. Mai departe. Vali, iată-mă doar o secundă, da, ca să meargă argumentația, pentru că, uite, suntem deja după o oră și jumătate de emisiune și nu ne oprim aici. Nu, nu. Avem timp. Avem. Avem timp. Încă măcar pe atâta. Mm. Informații, eu spun din experiența mea de ziarist, da, se fac acum, în decembrie, 33 de ani, mă uit la războiul ăsta cu creionul în mână și citesc toate sursele de informații. Din, de pe front, din război, cele mai multe informații de felul ăsta vin de la ucrainieni. Și vin de la presa occidentală care citează sursele ucrainiene, că nu ne mințim. De la ruși vin declarații oficiale. Atât. Adică nu vin probe, nu vin imagini, foarte rar se întâmplă asta. Am văzut astăzi niște imagini trimise cu cei capturați în Mariupol și așa mai departe. Asta am vrut să spun, nimic altceva, nu... Mersi. Da, scuze-mă. Nici nu comentez. Bă. Ba da, pot să comentez. N-am nevoie. Da. Bă, deci... Atenție, Marius, tucă. 30 martie rușii pleacă.
31 martie apare primarul. Apare primarul care spune... Ne-am eliberat de ruși, nu vorbește nimic, nimic despre morți. Nu știe nimic de morți. Despre masacru și așa mai departe. Bun. Pe 1 aprilie este postat mesajul primarului. Corect. Unde era bine fericire. Uh-huh. Pe 2 aprilie, Garda Națională ucraineană ajunge în oraș. În oraș. Nu anunță nimic. Dăm voie să repet. Pe 30 aprilie pleacă rușii din Bucea. Pe 31 aprilie postează primarul. Bă, tu știi pe ce dată ești acum? Da. Cât? Martie, scuze. Iartă-mă. Pe 30 martie... Mă, tu ai încurcat cu 100 de ani. Bă, eu de ce eu mă am încurcat cu o lună. Și eu de ce mă bucur? Pe 30 martie, pe 30 martie pleacă rușii din Bucea. Da? Pe 31 martie primarul se filmează. Da? Pe 1 aprilie apare această postare pe care a făcut-o pe 31 martie. Pe 2 aprilie vine Garda Națională Ucraineană în Bucea. Nu găsește nimic? În sensul că nu spune nimic. Nu spune nimic despre morții de pe stradă. Exact. Aliniați din Bucea. Pe 2 aprilie vin băieții. Presa. Nu. Forțele ucrainiene alea adevărate. Adică nu Garda Națională. Adică... Azovul face parte din Garda Națională, dar nu e acolo, da. E la Mariupol. Da? Mm-hmm. Vin băieții, adică armata adevărată, ăia cu Volkswagen-ul pe umăr. Și din momentul ăla morții sunt așa, aici unul, aici unul, aici unul, acolo unul. Și tot așa pe tot drumul. Ok. Și după aia au venit și imaginile din satelit, care spun ce? Bă, morții sunt așa din 19 martie. Ce ai zis, Marius? Corect. Deci erau din 19 martie? Și primarul pe 31 sare într-un picior de bucurie, dar nu ne spune nimic de treaba asta? Păi putea să spună pe 1. Sau putea pe să 1. Spună pe 2. Sau pe 2. Bine, atunci să le mai spunem ceva. Putea să spună Garda Națională pe 2. Mai, nu numai, atenție, știi ce a mai făcut Garda Națională? A filmat. Pe 2. Uh-huh. Când nu erau... A filmat și nu era nimic. Nu știu filmarea. Nici n-ai de unde. A. Dar există? Da. Există și a fost înmânată occidentalilor. Știu și ei. Că pe doi nu era nimic pe stradă. Exact. N-am de unde să știu asta. Nu. Nici nu. Tu de unde știi? De la miliție. Miliția locală sau miliția sectorială? Cum da. Păi știi de unde știu? Fraiere. Rușii le-au dat filmul la ONU. De acolo știu. Au spus că au dat filmul. Nu, nu, l-au dat. Filmul dat de Garda Națională făcut în da. Bucea pe data de 2 aprilie. Păi. E probă la ONU. Jum. L-a dat-o ambasadorul Rusiei. Că nu era nimic pe stradă. Da. Dar ceea ce trebuie să știe oamenii, că asta e ușor de verificat, n-ai nevoie niciun film, ghișe. Cotropitorii ruși i-au lăsat pe oamenii din Bucea să folosească în tot timpul ocupației telefoanele mobile. Ceea ce se știe, că e telefonie mobilă. Oamenii au vorbit, sunt convorbirile. Nu? Zi mai departe tu. Eu ce să zic? Pe cum ce să zici? Tu nu știi ce să faci cu telefonul ăla mobil? Treci pe lângă un cadavru pe stradă și nu faci nimic? Păi nu, du-ți argumentația și după aia spun eu. Deci deși în toată perioada în care rușii au ocupat Bucea, lumea a avut acces la telefonie mobilă, nu există nicio fotografie, niciun mesaj din perioada aia în care oamenii să fi spus... Bă, ne-au omorât ăștia pe stradă. Nu, eu pot să plusez la ceea ce plusează. Spui tu, pentru că mi-am notat aici foarte cuminte. Conform imaginilor din satelit, publicate în New York Times, așa. Care a fost o icoană. Acum ai văzut, cu icoanele s-au devalorizat foarte asta. Tare. Da? Da? Deci din data de... 19 martie erau acolo. 19 martie. Măi, din 19 martie până pe 3 aprilie... Nu i-a strâns nimeni. Adică rudele, oficialitățile și așa mai... Să spunem că au fost rușii, da? Și că n-au putut să iasă oamenii și așa mai departe. Dar au plecat pe 30 martie. Da. Au plecat pe 30 martie, a ieșit primarul veselie. Hei! Pe urmă, au rămas tot acolo. Deci putem pune întrebări, asta e clar. Am pus eu vreo întrebare? Nu. Păi nu, ai pus întrebări, tu mai mult ai făcut speculații și ai zis, nu erau morții... Am făcut eu vreo speculație? Da, ai făcut. Care? Ia zi. Și anume că ucrainienii nu au făcut nicio fotografie, că aveau telefonie mobilă și așa mai departe. Asta nu-i speculație, așa e. Speculație e că n-a apărut nicio fotografie legată de asta. N-a apărut. E fact. N-a apărut. Eu n-am speculat nimic. Ți-am spus facts.
Românii sunt inteligenți. Își trag singure concluziile, n-am nevoie eu să îi împing spre nimic. Corect. Așa. Deci, ce știm noi? Ei au plecat pe 30, primarul s-a bucurat, n-a zis nimic. S-a bucurat că au plecat rușii. Sigur. Garda Națională a venit, n-a spus nimic. Pe 3 aprilie au spus ăștia și tot după 3 aprilie aflăm ce? Că poze de satelit cu oamenii încă din 19 martie. 19 martie. Sigur. Normal mă întreb, vrei întrebare, de ce n-am avut pozele de pe satelit de pe 20 martie? Bună întrebare și asta. Și acum spun, și acum spun ucrainienii că bă, o să fie și în alte localități. De ce nu ne dau acum pozele din satelit pentru toate localitățile de care vorbesc? Și mai spui tu ceva care este foarte important în economia acestei întâmplări, acestui masacru. Că până una alta e numit masacru și se vorbește despre genocid. Păi nu, asta vorbește presa internațională. Da. Și acolo... Și atenție, toți marii lideri europeni au vorbit a doua zi despre masacrul de la Bucea. Asta au spus. Așa. Nu, dar lasă-mă că era important altceva. Și anume că există o filmare făcută de Garda Națională pe data de 2 aprilie, un document care a fost depus... Asta nu-l vedem, că nu-l avem. Nu, care a fost depus de ruși, de la, ruși ONU. La ONU. Uh-huh. Mai departe. Bun. Hai să-l vedem pe primar. Da. 780 Beveru. E tradus? Păi tu ce crezi? Așa ar trebui, că așa face. 31 березня від історії нашого населеного пункту всієї територіальної громади як день звільнення від російських орків, від російських окупантів нашими збройними силами України, наших населених пунктів. Тож сьогодні констатую, що цей день є радісний. Радісний і велика перемога. Велика перемога наших збройних сил на Київщині. І ми обов'язково з вами дочекаємося і будемо все робити для того, щоб велика перемога була по всій Україні. Слава нашим збройним силам України, слава Україні, слава кожному українцю, незалежно від того, в якому куточку України він зараз знаходиться. Окей? Да. Акум хай заведемо фільму «Дат» de oficialitățile ucrainiene. Deci filmul care practic arată ce au făcut rușii acolo. De la Bucea. Masacrul de la Bucea. Da. De aici plecăm cu... Plecăm, că l-am comentat până acum. Dăm să vedem ce au dat ucrainienii. 7. Atenție, nu e ceva foarte dur de privit. Este avertisment, am pus și eu în traducere, sunt imagini grafice, sunt blurate, nu e nicio problemă, okay. Haide. Dar practic e ceva ce poate fi... Stai o secundă, că în mesajul pe care Zelenski l-a dat în Parlamentul României, a dat imagine de acolo nefiind blurate. Sigur, nu, aici sunt. Ok. Ok, deci nu este... Nu era o acuzație la adresa lui Zelenski, să nu fiu prost înțeles, mai prost de atât nu pot fi. Sigur, chiar mai mult de atât nu. Te rog, încearcă să păstrezi o limită a dialogului, pentru că suntem pe poziții diferite. Știu. Dați-mi, vă rog... Nu au invadat americanii și nici ucrainienii Rusia, ci rușii Ucraina. Păi nu despre asta, Marius? Hei! Hai să dăm imagine. 774 Beveru. Așa cum ți-a spus, dreapta, stânga. Uite-te cum sunt așezat. Da. Bijale proste. După cum vezi, erau omorâți doar în mijlocul străzii. Sunt, într-adevăr, o să vezi și prin spatele acestor materiale de construcție, dar... Pe ea nu, ăia nu prea ne interesează, ne interesează ăștia care sunt chiar în drum. Vezi, mai unul acolo. Patriot de azi. Nu, și zilionă au pătirea. Ok. Da. Acum, pentru că suntem, zic eu, nu-i așa, corecți,
Absolut. Răspund că nu se uită nimeni la emisiunea ta, Marius. Ba da, se uită foarte multă lume. Uh-huh. Bine. Deci, eu îți propun să facem două lucruri. Vis-a-vis de acest film pe care l-am văzut. Da. Stai să-ți dau o informație apropo de ce se întâmplă și după aceea. Președintele Rusiei a acordat luni un titlu onorific pentru eroism celei de-a 64-a brigăzi de puști motorizate pe care Ucraina a acuzat-o că a participat la abuzurile comise la Bucea lângă Kiev. Vladimir Putin a semnat potrivit Kremlinului un decret prin care se acordă titlul onorific de gardă acestei brigăzi din cauza eroismului și tenacității, hotărârii și curajului oamenilor săi. Uh-huh. Okay. Vezi cum și Putin plusează? Da. Păi aștept să se facă, să termine ancheta, nu-i faci pe aia eroi care sunt acuzați că au fost măcelari la Bucea. Ei și-au făcut ancheta lor, Marius. Nu știu ce s-a întâmplat la Bucea. Spuneam apropo de... Da. Deci, pentru că eu nu o să anunț că s-a retras Rusia din INF, nu. Eu îți dau amândouă variantele. Varianta 1 pe care ți-o prezint. După ce a fost difuzat acest film, au venit unii și au zis, bă, unii din morții aia se mișcă. A, știu discuțiile. Bun. Ce s-a întâmplat? Cameramanul ăla pe care l-ai văzut în mașină care filma, poate neatent, poate cine știe, poate era slavă Ucrainei, el a filmat oamenii de pe marginea drumului, dar fără să-și dea seama a filmat și oglinda retrovizoare. Și după ce mașina a trecut de cel filmat care zăcea acolo, nu? Întins de-a lungul trotuarului pe carosabil, în oglinda retrovizoare... Cum de-a lungul trotuarului pe carosabil? O pe trotuarul pe carosabil? Nu. Deci, o să vezi în imagine imediat, păi nu, că... de-a lungul trotuarului înseamnă că era... Vertical, și pe trotuar și pe carosabil. Exact, nu. Perpendicular. Era paralel cu bordura pe carosabil. Pe carosabil, am înțeles. De-aia am spus de-a lungul, înțelegi? Păi, de-a lungul trotuarului... Nu înseamnă pe lângă că e pe trotuar. Da, e lângă trotuar, da. Bun, deci, filmează acest, nu? Da. Om care era... întins pe jos și după aceea mașina se deplasează, camera prinde oglinda retrovizoare dreapta. Păi, nu era asta filmarea pe care am văzut-o? Ba da, dar n-ai văzut ce spun acum, că n-aveai cum. Okay. Trebuie să-ți dau eu bucățica aia cu încetinitorul și o să-ți dau. Ok, am înțeles. Deci, omul filmează și oglinda retrovizoare dreapta, care în timp ce mașina se deplasează, arată că acel om care era întins pe jos, de fapt, se mișcă. Practic se ridică. Uh-huh. După treaba asta au intervenit specialiștii, nu oficiali. În pixelul albastru. În pixel. N-am vrut să zic asta, dar ai zis-o tu. Da. Și au zis așa, domne, stai puțin, oglinda aia e convexă. Că știi cum e, oglinda retrovizoare. Noi o să le arătăm oamenilor că nu toți românii sunt șoferi. Și în oglinda, și pot trage singur concluzia, în oglinda aia, la un moment dat, imaginile se distorsionează, nu? De fapt, ăla e nemișcat, dar așa se vede în oglindă, corect? Da. Bine. Uite, hai să începem așa. Dați-mi 342 ani. Vă rog. Asta nu are nicio importanță. Am luat-o eu de pe internet, ca oamenii care nu sunt șoferi să vadă. Vezi, scrie acolo jos, în oglindă... Obiectele în oglindă sunt mai aproape decât par, da? Mm-hmm. Adică oamenii să știe că oglinda cumva se curbează undeva spre extremitate, nu? De unde e ideea că e convexă, ca să prinzi cât mai mult, înțelegi? Corect. Știm. Conducem. Știi tu că ești șofer, dar sunt români care nu șofează și atunci datoria noastră este să-i ajutăm să înțelegem despre ce vorbim. Ok. Deci, băieții la France 24 și la Observer au analizat ei povestea și au zis, domne, ce vedeți voi acolo, nu se mișcă ăla. De fapt, e chestia asta, o deformare din cauza oglinzii. Hai să vedem. Dați-mi, vă rog, 327A. Vezi? Asta e în limba engleză, de pe The Observer. Dați-mi 328A, în limba română. Vezi și spune acolo. El îți explică, vezi că în timp ce mașina se deplasează, tu vezi practic și au încercuit cu acel careu, vezi practic două imagini diferite. Da? Și spune acolo, trupul care se presupune că se ridică după ce mașina trece, este de fapt un efect optic din cauza curburii oglinzii laterale.
Bun, până aici bine, nu? Bine. Ce te rog să observi? Vezi trotuarul, tu vezi că în ambele fotografii, da, imagine, da, omul ăla este cu jumătate din tors pe trotuar. Uh-huh. Și așezat cumva perpendicular pe linia bordurii. Da. Și ce vezi tu acolo detașindu-se de corp este mână sau picior. Nu știm ce. Da. Oricum e o iluzie optică. Uh-huh. Asta spun. Da. Și noi le arătăm românilor iluzia. Capturile de ecran din videoclipul original nu permit să confirmăm că corpul nu se mișcă. De fapt, reflexia este distorsionată de curbura oglinzii laterale. Da? Bun. Da. Deci, sigur, ei dacă erau cinstiți, puneau poză lângă poză, nu numai ce se vede după ce trece mașina de corpul ăla, ci ți arătau și poza când a fost filmat inițial. Da? Da, Vali, vrei să spun ceva? Nu. Ok. Mai departe. Să-mi zici când pot. Că bun. O să simți tu. Momentul. Deci, acum, dăm atenție cu încetinitorul. Povestea de care vorbesc cei de la France 24. Ok. Da? Ești pregătit? Da. 800 B, vă rog. Iată-l pe omul nostru. Atenție, deși pare că spatele se duce, el este în întregime pe carosabil, vezi? Uite-te, da. E în întregime puțin, pe carosabil. Aproape deloc pe bordură, da. Deloc. Da, da, uite-te da, unde. Da, da, se vede. Bun. Atenție, începe să apară oglinda. Uite-te în stânga ecranului. Nu uit, văd. Nu eu trebuie să mă uit. Încet, încet. Oglindă, oglinjoară. Ce vezi acum nu e omul nostru. Omul nostru apare acum. Atenție. Ia uite. Unde inițial era de-a lungul bordurii, ia uite ce se întâmplă. Ajunge perpendicular. Efectul optic. Pixelul albastru, zici tu. Păi atunci hai să mai ajutăm pe oameni puțin. Da, sunt live dacă poți să revii. Sunt fanii care mă sună din toată țara. Am înțeles. Dați-mi 328-a. Deci am văzut mai înainte, da? Da. Tu ai văzut filmul. Da. Da. Cum ar fi trebuit să dăm noi pozele astea ca să înțeleagă omul și mai bine? Uite, să zicem așa. Dați-mi 316A, vă rog. Uite, aici am făcut eu un desen acolo pe momentul când a fost filmat omul. Da. Vezi cele două săgeți de la picioare? Cam ăla este unghiul dintre picioare și bordură. Aproape paralel cu bordura. Exact, cu trotuarul. Exact. Uite-te unde este săgeata perpendiculară, uite-te spatele, da? Dați-mi, vă rog, 317A. Uite cum apare acolo, vezi tu? Nu mai este paralel cu bordura, e perpendicular pe bordură, da? Oblic, să nu spunem perpendicular. Și acum dați-mi cum ar fi trebuit să dea France 24 ca să înțelegem mai bine, dați-mi 324A. Vezi? Așa frumos trebuia dat. Cum era el când a trecut mașina? Vezi, am pus A și B. A-ul e ceea ce vezi întâi din mașina care a trecut, vezi? Adică vezi partea superioară, da, unde era capul. Da? Și uite-te tu cum era el acolo și uite-te tu ce iluzie optică puternică s-a întâmplat. Da, cred că nu este, să zic, de nivelul nostru să facem lucrul ăsta. Nu. Eu îți spun părerea mea. Da. Adică, până la urmă, nu demonstrăm nimic cu asta. Chiar nu vreau dacă, să demonstrez nimic. Chiar dacă a spus ceva? Omul s-a mișcat sau nu mortul știu s-a mișcat. Asta decid românii. Păi asta care spun se uită. Asta zic. Decid cred că mult mai importantă este o anchetă legată de ceea ce s-a întâmplat și cred că argumentele pe care le-ai prezentat mai devreme, începând cu 30 martie până pe 3 aprilie, sunt mai importante. Probabil. Sau întrebările care sunt legate de ceea ce s-a întâmplat așa la Bucea. Este. Până una alta, dragul meu Vali, opinia internațională vorbește despre masacrul de la Bucea. Sigur. Toți marii lideri europeni, începând cu Macron și terminând cu Biden, vorbesc despre masacrul de la Bucea. Atâta. Nu. Hai să trecem la violuri. Te rog. Deci, adică nu e bine să trecem noi la violuri, dar... Ba nu, trecem. Da. Apropo, tu când te duci la violurile din Ucraina. Da. Tu când te duci să violezi... Nu am fost
Lasă-mă să termin întrebarea. Nu pun întrebări. Tu când te duci la viol, îți iei Viagra cu tine? Așa, zi mai departe. Nu știu, te-am întrebat. Bun, hai să mergem la BBC. Da. Înțeleg că nu poți să mergi la o televiziune mai serioasă decât BBC, nu? Poate CNN-ul. De ce? Și Sky News? Sunt multe televiziuni serioase. Ok. Fox? Bă, mă enervezi. Da. Mă enervezi. Bine, hai la BBC. Bine. Vali, dar asta propaganda că, asta, e o diferență de la cer la pământ. Asta între... pentru că m-a enervat Marius Tucă. Dați-mi, vă rog, 769B. Stai, e o diferență mare. E război, Ioane. Hai. A woman was sheltering in a school with her 5-year-old daughter and neighbors when a Russian soldier picked her out and forced her to accompany him to an empty classroom. He cut her face and neck with a knife. Threatened to kill her and raped her repeatedly at gunpoint. Poftim? Am spus poftim? Poftiți. Explicație științifică? A, ăsta ea? Nu, a ta. Ce așteptări să ai de la Blinken sau cum îl cheamă? I-a dat cu gâtul un cuțit. Vorbim de cea mai oribilă crimă, Marius. Iar ăștia își bat joc. Pentru că nici ei nu mai știu ce să spună decât mint. Ne întoarcem la lucruri serioase. BBC. Ajungem și la Blinken imediat, da? BBC-ul așa. Vorbește despre viol ca armă de război. Și ce înseamnă asta? Crimă. Nu. Mai mult decât atât, dacă este armă de război. Adică e o chestie pe care armata rusă nu ar face în mod deliberat, ca și când ar fi un ordin pe unitate, în sensul ăsta, nu? Da. Să spun un lucru, dragul meu. Hai să dăm BBC-ul, da? Da. Și pe urmă povestim. Dați-mi, vă rog, 802B. Well, with Russian troops retreating from areas around the capital that they used to control, Ukrainian forces are moving in and are uncovering more and more stories of violence used against the local women. In particular, of soldiers using rape as a weapon of war. Deci, BBC-ul știe foarte bine ce este aia rape ca armă de război. De ce? Pentru că violul ca armă de război este un viol sistematic. Asta vrem, pe sistematic. Bază de ordin. Mm-hmm. Este un sistem organizat care are de regulă, drept obiectiv, curățirea etnică a unui teritoriu, ethnic cleansing. S-a practicat masiv în fosta Iugoslavie. Și oamenii o să mă întrebe, bun, și care-i treaba, de ce violezi femei, nu? Uh-huh. Ca să curăți un teritoriu. Pentru că, Marius, această crimă oribilă are consecințe asupra psihicului unei femei pe care nimeni nu și le poate exprima și înțelege mai bine decât femeia însăși. E imposibil, atacând acest punct de echilibru al ființării umane, care este femeia, în esențialitatea ei, atacând aici, ai să pui întreaga comunitate în situația de a părăsi locul, pentru că acea femeie care a suferit așa ceva nu va putea niciodată să trăiască cu violatorul dincolo de gard. Acolo cu, iată, casa lui, ne-am împăcat și trăim împreună. E mai sigur să folosești violul ca armă de război decât bomba atomică, Marius, pentru că vor fi mai câțiva sigur, copii. Mai sigur cu ghilimele de rigoare, mai sigur da, în a da, distruge da, da, da. Ființa umană. Este, și... este ceva foarte serios și foarte grav. Iar această femeie de la BBC știe ce este aia viol
ca armă de război. Uite. Ia citește o știre. Nu, puiule. Nu vorbesc de femeia aia sărată. A, am înțeles. Vorbesc de BBC. A, ok. Că așa o să-mi spui de biata doamnă de la Antena 3, care săraca spunea că au ieșit rușii din INFET. Nu, nu e ea de vină săraca. Da? Nu despre asta e vorba aici. Și ca oamenii să înțeleagă bine ce înseamnă cuvântul armă de război, da? Deci violul, atenție, ca armă de război, da? Hai să le arătăm ce este asta. Dați-mi 354A. Nu este obligatoriu să fie așa. Dar se ajunge până aici. Ce vezi acolo? Este un raport al Departamentului de Stat. În dreapta sus vezi o femeie care își plânge copilul. E vorba de atacurile cu arme chimice a lui Saddam Hussein asupra curzilor în 1988 la Halabja. Au masacrat mii de oameni cu arme chimice. Și uite-te jos, facsimil. Vezi? Legitimație de personal guvernamental lui Aziz Saleh Ahmed, identificat ca luptător în Armata Populară. Bă, ăsta era militar în armata lui Saddam. Fii atent, a cărui activitate este încălcarea onoarei femeilor. Adică violul. Da, e unitate specializată în așa ceva. Deci până la asemenea abominații se ajunge. Asta înseamnă viol ca armă de război. Alminte în război, tipul ăsta de abuz, de crimă se întâmplă. Se poate întâmpla, dar nu la nivel sistematic și organizat. Bineînțeles, ca un ordin pe unitate. Cu ordin pe lanțul de comandă. Am înțeles. Cu organizare în acest sens. Soldați ruși care violează, da, în orice război, soldați americani care violează, soldați, nu știu, Gurkha Rifle care violează, da, americanii violau când au debarcat în Italia, sunt zeci de mii de cazuri documentate în acest sens. Bun, ok, e război, înțelegem. Nu putem înțelege. Nu în sensul că acceptăm așa ceva. Că acceptăm că ci vedem, acceptăm observăm. Că războiul e un șir de orori, Marius. De-aia nu trebuie să se întâmple așa ceva în Ucraina, niciodată. Ei, în momentul în care BBC-ul spune că rușii fac viol ca armă de război, din momentul ăla s-a stricat ceva în respectul meu pentru BBC. Păi și în respectul tău pentru CNN nu s-a stricat ceva? Nici nu. De pe vremea lui Trump? Ba da. Când era acuzat și mai târziu a recunoscut că au mințit ca să iasă Biden? N-am povestit. La cel mai înalt. Dar n-am povestit amândoi asta. Și același lucru, pentru că tot de exemplu lui Hunter Biden. Jurnaliștii americani se întreba și astăzi de ce nu au spus despre ceea ce se afla în laptop pentru că știau în momentul acela și așa mai departe. Și așa mai departe. Cine nu este aici 100% 100% cu tine? Păi nu, dar vorbim deschis despre toate astea. Hai să mergem mai departe cu relatarea BBC-ului, da? Da, te rog. 803. Mai omor cu aerul condiționat. O să plec de aici. Lasă-l așa, că oricum ne mai întâlnim 1000 de ani de acum încolo. A, da? S-a dat stingerea pe unitate? I found drugs and Viagra that they left behind. They would get high and they were drunk. Most of the invading soldiers are killers, rapists and looters. Only a few are okay. I want to ask Putin, why is this happening? I don't understand. We're not living in the Stone Age. Ok. No. Prima întrebare pe care ți-o pun. Această femeie care e foarte posibil să fie victima unor abuzuri teribile, ne spune că acești violatori ruși, dacă spunea looters, înseamnă jefuitori. Dacă a spus losers, înseamnă oameni de nimic. E posibil să fi spus looters. Și atunci sunt jefuitori. Deci, soldații ruși care violau au lăsat în urmă droguri și Viagra? Așa. Ce vrei să spui? Păi, e declarația unei femei care... Da. Care Viagra? Bun. Viagra de unde? Vali. Da. Aici, da. Citezi o sursă orală, directă, mărturia unei femei care spune... Da. Face aceste declarații. Ea poate spune sau nu poate spune adevărul. Corect. Nu poate verifica nimeni. Nimeni. Și orice jurnalist preia o astfel de informație, o astfel de mărturie. Da. Și eu întreb. Viagra? Poate, dacă, poate doar dacă au jefuit farmaciile ucrainene și au luat Viagra de acolo, că așa fac violatorii când pleacă la viol, ei și-au Viagra. Deci tu spui că nu au Viagra soldații ruși. O să fii mirat. Există o armată din lume care folosește Viagra, știai? Nu. Bine. Dar tu știi ceva în viața ta?
Mai nimic. De-aia m-a și angajat pe colaborare. Am înțeles. Pe drepturi de autor. Păi atunci dați-mi 355 A să vezi și tu. Mm-hmm. Eu am căutat și n-am găsit decât în armata asta așa ceva. Ia vezi. La americani. Bă. Nu știu. Ia vezi. Raport din februarie 2005. Vezi că e BBC? BBC-ul știe. Păi ziceai că nu e bun BBC-ul. Ba da, e foarte bun. Deci știe unde... Păi hotărăște-te. Știe unde se folosește Viagra în armată. Ah. Fii atent. Deci ce cheltuiau ăștia pe Viagra, mă? Fii atent. 294... Deci între 2000... Fii atent, era raport din 2015. Da. Fii atent. Și spune că astea-s date din 2014. Fii atent. Cheltuieli de 84,2 milioane de dolari pentru ani. Ziarul a raportat 294 de milioane de dolari au fost cheltuite pe Viagra. Cialis e tot un fel de Viagra, ca să știe lumea. Și astfel de medicamente din 2011. Care ziar? Păi spune Military Times. În 2014, aproximativ 1,18 milioane de rețete au fost completate, majoritatea pentru Viagra, armata americană. Deci, armata americană are grijă de militarii americani. Eu vin acum și te întreb absolut retoric. Informația asta pe care o dă BBC-ul, din ce spunea acea doamnă, este cumva pentru publicul american care știe că Viagra este folosită de armata americană? Pentru că pentru alt public eu rămân uluit să aflu că armata rusă folosește Viagra, mai ales la viol. Da. Deci cumva e pentru publicul american? Nu știu asta. Nu știu asta. Bine, atunci să mergem mai departe. BBC-ul, același BBC, documentează în continuare atrocitățile rușilor, violurile, adică, da? 804B. This is the house a woman was taken to and assaulted. Upstairs, the bedroom where she was later killed. It's a disturbing scene. On the mirror, a message in lipstick. Tortured by unknown people, buried by Russian soldiers, it says. Ce ai spus, Marius? Torturată de oameni necunoscuți, îngropată deci, de soldați ruși. Deci, această femeie a fost torturată, violată, omorâtă de niște bestii, o să spun eu. Și o să fii de acord cu mine. Absolut. Aparent e vorba de soldați ruși. Niște soldați ruși vin, o iau, o îngroapă, scriu pe oglindă cu lipstick să se știe, noi soldații ruși am găsit-o și am îngropat-o. Nu știm cine a omorât-o. Poftim? Păi aia la Bucea ai văzut că erau înșirați de o parte și de alta. Cum? Avem o unitate de ruși care merge în urma violatorilor, ăia violează și omoară și ăștia îngroapă? Nu știu. Nu știi? Nicio. Nicio. Acum însă atenție. Știm din relatările presei că poliția ucraineană merge grămadă la toate aceste situații pentru că investighează. Astea sunt lucruri care trebuie să ajungă pe masa procurorului Tribunalului Penal Internațional. Unde-s grob comune, unde sunt oameni omorâți, poliția e acolo. Știi când a ajuns poliția la această nefericită femeie care fusese îngropată în curte de soldații ruși care trecuseră pe acolo? Care au scris cu rușul pe care oglindă. Care au scris cu rușul pe oglindă. Știi când a ajuns poliția acolo? O să vezi imediat. Hai să vedem. Dați-mi 805B, vă rog. Out in the garden, we were shown her grave. A day after we went, Ukrainian police exhumed her body. The note, we're told, was left by a separate unit of Russians who found her body and buried her here. Deci când au ajuns poliția acolo? Mult mai târziu. Deci după ei, după ce a fost BBC-ul? După ce a fost BBC-ul, cu o zi, nu, cu o zi după au dezgropat-o. Deci nu trebuiau să fie acolo în secunda zero? Nu știu, Vali, că e război. Ce crezi că face BBC-ul în nefericirea lui? Nu știu, n-am văzut reportajul. O să vezi imediat. Se duce pe stradă în jos și începe să întrebe oamenii. Păi ce de ce știți? Nefericirea lui? Că e important că a făcut asta. Foarte important, și eu zic. Asta zic. Și o să vezi că vorbește cu o femeie. Uh-huh. O întreabă, ce știi tu? Și femeia povestește. Hai să vedem. O să vedem. Femeia povestește și dacă mă întreb pe mine, e o femeie foarte curajoasă. E o rusoaică.
vorbește rusește. Se pare că erau ruși. Care erau ruși? Aia de acolo. Aia din sat? A? Adică și femeia omorâtă, vrei să spui? Presupun. Și de-aia... E o presupunere. Și de-aia... Păi da. Presupun eu presupunere. Și atunci vezi cine a violat și a omorât de n-a ajuns poliția ucraineană la fața locului. Acolo fiind o zonă de locuire rusă. Și uite-te la femeia asta, vezi dacă are urme de violență pe ea, dacă i-au făcut rușii ceva. Nu știu. Vezi ce spune. Hai să vedem. Hai să vedem. Dați-mi 806 Bevoro. They later told a neighbor, Oksana Smolenska, about the dead woman. Вони сказали, що вона була знасилована. They told me she had been raped and that her throat was either slit or stabbed and she bled to death. They said there was a lot of blood. Ce, faptul că vorbește rusește te face pe tine să presupui că femeia omorâtă, violată, era rusoaică? Nu. Pe mine mă face să presupun că suntem în Twilight Zone, faptul că niște ruși se ocupă să îngroape femeile violate și omorâte de azi ruși, după care povestesc în sat fără să agreseze pe nimeni? Nu. Au scris pe oglindă, ca să fim perfect corect până la capăt, că persoane necunoscute au omorât această femeie și am îngropat-o noi, soldații ruși. Exact, Marius. Iar poliția ucraineană, ghiși ce? A venit? Nu. Nu. N-a ajuns. Nu era acolo. Păi, nu putea să fie... Da. Nu era... Adică a ajuns după reporterii de la BBC. Sigur că da. Nu știa? Nu am de unde să știu. Nici eu. Și atunci, poate vrei să faci cunoștință cu domnul Kuleba. Da. Îmi doresc de mult. Bun. 772B. And frankly speaking, I hope we will never face a situation again when to step up the sanctions pressure, we need atrocities like at Bucha to be revealed and to impress and to shock other partners to the extent that they sit down and say, okay, fine, we will introduce new sanctions. Ce ai zis, Marius, tu că de la Caraca? Nu sol. Marius Tucă, ce ai zis? Am tăcut. Și am zis nasol. Deci după toate aceste nenorociri, ministrul de externe al Ucrainei vine și îmi spune în clar, și era Stoltenberg lângă el, bă, mai vreți de astea? Că vă dăm. Cam așa. Câte mai aveți nevoie ca să ne dați ce ne trebuie, să-i omorâm pe gândaci, pe orici? Ce ai făcut, Marius? Am urmărit. Nu, hai să ai înmărmurit. Adică cu vecin cu marmura. Culoare sau împietrire? Hai să mai vedem o dată declarația lui... Kuleba. Kuleba, ministrul de externe ucrainean. And frankly speaking, I hope we will never face a situation again when to step up the sanctions pressure... We need atrocities like at Bucha and to shock other partners to the extent that they sit down and say, okay, fine, we will introduce new sanctions. La scăpat, you need, voi aveți nevoie, așa a zis, mai dați o dată ca să fie oamenii atenți, încă o dată vă rog, you need, fiți atenți. După care s-a corectat. Da. Frankly speaking, I hope we will never face a situation again when to step up the sanctions pentru pressure. A intensifica sancțiile. You need atrocities like. Noi avem nevoie, zice. Voi aveți nevoie să vă dăm asta. Se dă de gol. Atât e de deștept ministrul de externe ucrainean. Kuleba. Kuleba. Dar poate vrei să te întâlnești cu prietenul tău Biden. Aștept de două ore. De prietenul tău Biden care declarase, nu, că Putin e criminal de război. A declarat mai încoace. Da, n-a declarat, a declarat de toate. Și Bucer, și adică Măcelar. Da. Dar fii atent cum se întâmplă. L-am declarat criminal de război și ghiși ce? Păi l-am confecționat imediat. Poftim? Nu știu. Stai să vedem ce spune Biden. Da. Da? Bine.
Dați-mi 770B. Ținte. You may remember I got criticized for calling Putin a war criminal. Well, the truth of the matter is, so what happened in Rukta. This warrants him, he is a war criminal. Ce ai făcut, mă? S-a confirmat, după ce a văzut ce era la Bucea. S-a confirmat, nu? Pentru el, da. Deci, eu anunț. El a fost criminal, dar nu era. Se confirmă acum. Deci, eu anunț, am fost criticat și l-am rezolvat. Și de Culeba, știi, vorba aia românească, gura păcătosului, adevăr grește. Bine. Atunci, Marius, nu e așa că ți-aduce aminte, dragul meu, că am avut o foarte mare dezbatere cu privire la faptul că acești criminali de ruși, mulți dintre ei probabil sunt criminali, să fim bineînțeși. Orice război produce criminali, Marius. Și de o parte și de altă. Dar noi discutăm aici de lucruri mult mai importante de atât. Așa e. Deci, Marius, știi bombardamentul aviației ruse asupra maternității din Mariupol? Mariupol sau Mariupol? Când Mariupol, cred că parcă se scrie. Mariupol. Mariupol, da. Da. Mariupol. Și a apărut atunci vloggerița aia, nu... Care ulterior a ajuns la ruși. Care a spus niște lucruri. Da. În esență, femeia a spus că, într-o primă fază, nu, uite ce ne-au făcut rușii în sfârșit, și până a ajuns la ruși, a zis așa, bă, fraților, eu nu am spus că a fost bombardament rus, că nu eram ascunși în... Păi de asta a spus după ce a ajuns la ruși, Vali. Da, iubire, păi. Dragostea mea, Marius, plătitoare. Marius, tu așa mă cunoști pe mine? Nu, nu, nu. Spune-mi, ți-am dat eu ceva de la ruși până acum? Nu. Am mers la americani, am mers la BBC, tu ești cu americani, am mers la ucraineni. Mi l-ai lăudat pe Biden ăsta, pe Robinet. Așa, m-ai văzut pe mine să umblu în brațe cu rușii? Da, hai, iartă-mă. Păi pentru asta nu te iert. În timp. Deci, ca în tot acest timp, eu o să-ți dau de la ei. Mm-hmm. Associated Press-ul e de la ruși? Nu. Când ai verificat ultima oară? Nu, nu a fost niciodată la ruși. Bine, ok. Atunci ascultă la al bătrân aici. Deci, micuța ajunge acum la ruși și zice așa. Băi, eu n-am spus niciodată că a bombardat aviația rusă chestia asta. Că noi eram acolo băgați undeva și noi am crezut că suntem practic sub tir de artilerie, că s-a zguduit totul, a explodat pe acolo, dar n-am auzit avioane sau ceva. What? Și aici intervine Marius Tucă, zice, da bă, dar vorbea la ruși. Vezi că Antena 3 a dat extensiv chestia asta. Uite bă ce face asta cu rușii, cu nu știu ce. Eu sunt atent până la capăt. Da mă. Ba. Păi atunci dacă s-a întâmplat așa. Și ai dracu rușii ăștia, firea ei ai dracu. Cum zice aia, mamele lor au crescut niște criminali. Mm-hmm. Păi la Associated Press. Ai cureamă? Pentru? Centura de siguranță mai. Sigur, dar nu cureaua, centura de siguranță. Păi, cureaua e pentru... Centura de siguranță e tot o formă de cureaua. E pentru bătaia pe care o să o primească reporterii la BBC la fundul gol. Da? Vrei să-ți bag un cap în pumn? Nu, mai stăm un pic. Bine, nu sunt pregătit. Deci tu îți dai seama? Ok, hai să vedem atunci. Maternitatea din Mariupol. Unde se întâmplă lucruri. Pentru securitate întâi, da? Că așa am înțeles. 338A. E pentru securitate, Marius? Da? Mulțumit? Mm-hmm. Ți-a scris Helvig? Urmează. Bine. Acum dați-ne, vă rog, 339A. Perfect. Deci ce scrie în stânga sus? Ce siglă vezi? Associated Press. De ce, de la ruși? Nu. Nu. Atunci să-mi permit să citesc. Te rog. Da? Acum, zice așa, un cont de Twitter legat de guvernul rus. Păi te vezi, îți dau de pe Associated Press, Marius. Da, adică fii fericit. Da. A distribuit vineri un interviu cu Mariana Vișeghirskaya, în care noua mamă spune că spitalul nu a fost lovit de un atac aerian luna trecută.
Și că le-am spus jurnaliștilor Associated Press că nu vrea să fie filmată afirmații care sunt direct contrazise de rapoartele Associated Press. Fii atent, în noile videoclipuri, alea luate de ruși, da, da, nemernicii de ruși, bagabonți. Așa, Vișe Girskaya spune că cei înghesuiți în subsolul spitalului după atac au crezut că exploziile au fost cauzate de tiruri de artilerie, nu de ataca aerian, deoarece nimeni nu a auzit sunete care ar indica faptul că bombele au fost aruncate din avioane. Băieții de la Associated Press, însă fiind foarte inteligenți, s-au gândit să-ți dea ție dovada că acel bombardament a fost făcut totuși de ruși, de aviația rusă, adică de avioane. Dacă erau avioane, erau ale rușilor. Și uite ce spune aici, exact în acest comunicat. La momentul atacului, reporterii Associated Press se aflau într-o altă parte a Mariupolului. Auzi clar un avion și apoi două explozii. Ei au mers la etajul 12 al unei clădiri în apropiere, unde au filmat două pene mari de fum în depărtare în direcția spitalului. De ce n-au văzut avionul? Au auzit un avion, după care s-au urcat până acoperiș. Și au văzut ei niște fum în direcția spitalului, care, atenție, unde era? La 25 de minute de mers până acolo. Ne spune cu ce au mers. Cu mașină, cu ce s-au dus. What? Deci de unde știm că a fost lovit de aviația rusă? Nu știm. Ba da! De la doi reporteri Associated Press, care n-au văzut, au care auzit, au auzit un avion. Bun, deci nu știm. După care s-au urcat până acoperiș, au văzut niște fum și au zis, bă, avionul ăla, mă, a dărâmat maternitatea de Mariupol. Spun și eu o întrebare. Spune. De ce a fost distrus Mariupolul? Marius, nu vrei să ajungem toate la vremea lor? Ok. Până una alta, spunem de ce a fost distrusă maternitatea. De nu aviația știu. Rusă, te rog. Nu știu. De ce nu știi? Pentru că nu am dovezi. Bine, atunci ascult. Pentru că nu am nicio sursă Bine. Sigură și conform spuselor reporterilor de la Associated Press, nu confirmă că a fost lovit de aviația rusă. Deci pe baza așa ceva a fost îngrozită lumea de crima rușilor în cazul maternitatea de la Mariupol. Mm-hmm. Și acum atenție ce nu știi tu, Marius. Tu nu știi următorul lucru și nu mă apuc să-ți citesc acum, am vreo câteva zeci de astfel de mesaje în computer. Sunt mii. Mesaje ale rușilor din afara Rusiei. Ruși din afara Care Rusiei. Care spun ce? Mesajele lor. Care au mesaje de la rudele lor din Mariupol. Și care spun așa. Azovii pun tancul în fața blocului, trag în cu instalațiile lor de pe tank. Ora obuz în direcția adversarilor ruși, ori cu mitraliera atrag prin elicoptere sau mai știu eu ce, și în următoarele 5 minute mută tancul de acolo. Da, și eu îți răspund la asta. Lasă-mă să termin. Da, te rog, iartă-mă. Oamenii sunt ținuți în subsol și nu sunt lăsați să iasă sub amenințarea cu moartea, ținuți captivi de azovi. Coridoarele umanitare spre Rusia, dacă sunt accesate de locuitori, sunt împușcați. Este considerată trădare de țară. Sunt mii de relatări. Minciuni? Nu, eu cred că dar da. nu sunt confirmate de o sursă independentă. Cine e aia? Sursa independentă? Da. Ziariști care sunt la fața locului și care au observat. Ce este documentat din sursă independentă, din toate tâmpeniile astea? Uite, Mariupol, maternitatea. Unde Mariupol. E sursa independentă? Păi, Mariupol. Reporterii de deci, la Soși. Toți rușii din Mariupol care au, repet, conexiuni în afară. Unul din doi locuitori e rus da. În Mariupol. Și sunt mii de astfel de relatări da. Pe Facebook cu privire da. La acest da. Dezastru din Mariupol, care este tocat da, de ruși. Într-un fel răspuns la întrebarea de mai devreme a mea, de ce e distrus Mariupol? Nu. Încă, cum nu? Încă a. n-am răspuns, cred. Okay. Mergem mai departe. Dar poți să invoci toate sursele, toate mărturiile rușilor care sunt în afara Ucrainei. Ucrainei sau Rusiei? Ucrainei, da? Nu, în afara Rusiei. În afara Rusiei și care au rude în Mariupol care vorbesc despre asta. Ăștia care sunt în afara Rusiei, în sensul că ăștia se pot aici, manifesta liber. Nu vrei să vorbim despre... Am înțeles aluzia. Tu nu vrei să vorbim despre Mariupol, dar eu mai spun un lucru legat de Mariupol. Dom'le, e singurul oraș care este aproape ras de suprafața da. Ucrainei. Da. E clar că acolo se întâmplă ceva, ceea ce nu se întâmplă în niciun alt oraș, în niciun alt sat da. Din acolo Rusia. Este Azovul. Păi asta știm că e Azovul, că deci, au recunoscut închis. În cele din urmă. S-a închis. Și noi nu arătăm femeia violată și omorâtă, descoperită acolo, la Mariupol.
cu zvastica mare pe trup, pictată din arsuri și din tortură, pe care la câteva zile după ce rușii au dat publicității poza, au descoperit-o parlamentarii din Ucraina că ar fi fost, vezi Doamne, o ucraineancă omorâtă de ruși. Vezi Doamne, rușii de semnă război, Vali. Război, da, am înțeles. Război. Atunci dacă e război, hai să ne batem joc, Marius. E război și nici una din, nici ucrainienii, nici rușii nu pot fi confirmați sau infirmați de o sursă independentă. Da. Păi lucrăm ca la carte. Sigur. Putem să înțelegem deci, ce vrem. Nu vrei să ne batem joc? Ba da. Ba da, și eu vreau. E pe 4 aprilie, fratele tău. 771B. Fratele meu Biden. Păi cine? Mulțumesc. Is brutal and what's happening in Bucha is outrageous and everyone's seen it. No, I think it is a war crime. Are you going to do more sanctions on Russia? I'm seeking more sanctions, yes. I'll have time to announce that to you. Marius, dacă nu te uiți acolo, nu știi m-am ce uitat, s-a întâmplat. M-am uitat. Ia spune ce s-a întâmplat. Păi, omul a spus, dar am văzut ce? Declarația n-ai asta de 100 nimic. De ori. A spus că e criminal de război, da. Și l-au întrebat. E genocid? Și a zis că nu. Nu. Da. Bine. Deci, în ce dată și era? Că, apropo de sancțiuni, o să vă anunțe. În ce dată era? În 4 aprilie s-a făcut. Da, 4 aprilie. Mm. Ai trecut acum. Te stau de trecere. Dați-mi mulțumesc, domnule profesor. 356-a. Îl cunoști? Mm-hmm. Ia, citește. Cu ajutul familiei tale, capacitatea ta de a-ți umple rezervorul, niciuna dintre ele nu ar trebui să depindă de faptul că un dictator declară război și crime și comite genocid la o jumătate de lume distanță. Pentru a face față acestei creșteri a prețurilor provocate de Putin, am autorizat eliberarea 1 milion de barili pe zi pentru următoarele 6 luni de la rezerva noastră strategică de petrol. Zi, Marius. Este pe 12 aprilie. Între 4 aprilie și 12 aprilie s-a transformat criminalul în autor de genocid? Păi nu știu. Păi cum știi? Tu nu te uiți? Păi mă iau după Biden sau ce? Păi tu faci mișto de mine? E președintele SUA. Nu permit luxul, da. Deci eu ți-am arătat aici. Întrebat pe 4 aprilie, este genocid? Ce-ți răspunde? Și președintele, nu. Spune nu. Peste 8 zile s-au schimbat datele probleme. Ce s-a schimbat? Păi s-a schimbat clima, s-a schimbat... Păi tu citești acolo ce s-a schimbat? Barilul. Mai dați-mi o dată, vă rog, 356. La durul barilul. 356A, da? Ce spune acolo? Bugetul familiei. Păi uite că spune, remarked by President Biden, lowering energy costs for working families. Deci, ce spune Biden pentru a micșora costurile la energie pentru familiile care muncesc din America? Deci, în câteva zile, Putin se transformă dintr-un biet criminal de război, sărat. Ajunge un autor de genocid. Ce-i genocidul? Genocidul este un termen codificat juridic în dreptul internațional, este o convenție internațională cu privire la genocid și... Aici există o definiție, bref, definiția asta spune ce? Că ai de-a face cu o acțiune de eliminare fizică a unei etnii, a unei denominări religioase. Practic e vorba de exterminare organizată și sistematică. Asta înseamnă genocid. Mm-hmm. Și ce face Biden aici? Unde până acum aranjasem de o crimă de război la dreptul lui Putin, criminalul. Am trecut la genocid. De ce? Pentru că la pompă a crescut prețul. Americanul s-a trezit că ce? Mm-hmm. Că avem, știi unde se duceau în martie prețurile? O să vezi imediat că o să-ți dau. Au ajuns la 6-7 dolari în California. Galonul de benzină. Iar domnul Putin va pierde big time alegerile pentru democrați acum la sfârșitul anului. Țaca-paca. Ce vrei să-mi spui de acolo? Nu nimic, te ascult. E, în momentul în care se confruntă cu dezastru provocat de propriile sancțiuni la adresa Rusiei, care, atenție, nu sunt urmate de aliații din Europa, nu sunt urmate, iar lumea întreagă este împotriva lui, aia care contează în materie de energie planetară, este nevoit să se ducă în fața poporului american și să spună ce? De ce le cresc americanilor costurile de viață și ce spune președintele SUA, Biden? E din cauza lui Putin? Și atunci ridică miza. Americanul e sensibil, îl ia la naturel
fiindcă este ăsta cu genocidul. Domnule Biden, am o veste proastă pentru tine. Poporul american nu este obișnuit să îi se spună că îi se întâmplă ceva rău din cauza unui nei ca nimeni, cum spui tu, de undeva de pe partea cealaltă a planetei. Nu merge la americani. Nu Putin e președintele Americii, domnule Biden. Tu ești. Dacă americanul suferă, nu e din cauza lui Putin. Pentru că tu ești stăpânul lumii, Biden. Ești liderul lumii libere. Nu vii să-i spui americanului, știi? I-am tras-o lui Putin, ăla cu genocidul, și acum suferiți voi. Nu merge. Trebuie să pleci. Și atunci ce să facă săracul? Încearcă să-i convingă pe americani că banditul ăla, nu? Să voteze republicanii. Știți, a spus și maestru ceva. La întâlnire. Marile? Felicitări. Marile Jack? Marile Jack, felicitări. Ultima emisiune excepțională, Marius. Și eu zic. Deci da. Mi-a plăcut, ați fost absolut geniale amândoi. Păi foarte dar eu bun. Sunt realizator cunoscut Marius. Deja în nordul capitalei. Deci, ne batem joc practic de planetă. Ba, e criminal de război, ba, e genocid, ba... Ce-ai făcut? În timpul ăsta, ucrainienii mor în război. Și mor și ruși. Bun. Haideți să dăm harta Ucrainei, pentru că avem... Păi, valida... Nu, adică... Bă, dacă vrei să închizi, închizi. Păi nu, e 10 jumate, 2 ore și jumătate. Mai avem o jumătate de oră. Oh, perfect. Vai, nu, dar ce vrei să faci cu harta? Îți spun imediat, pentru că am vorbit niște lucruri la început. Sunt live în emisiune, dacă vrei să intri în direct, dacă nu revin-o cu un telefon. Deci, 21-26, 1000 de civili se ascund în combinatul siderurgic Azovstal. Cel puțin 1000 de civili se ascund în adăposturile de sub Azovstal, Azovstal din Mariupol. Acest lucru a fost raportat de autoritățile orașului din sud, precizând că prezența civililor nu descurajează forțele ruse să continue să bombardeze centrala. Oameni din regimentul Azov, luptători străini și ceea ce a rămas din brigada 36 infanterie a marinei sunt în fabrică. Acest lucru a fost raportat de autoritățile orașului din sud, precizând că prezența civililor nu descurajează forțele ruse să continue să bombardeze centrala. Oameni din regimentul Azov, luptători bine, străini bine. Și ceea ce a rămas, da. Bine, ce vrei cu harta? Harta vreau să, pentru că spuneai la începutul emisiunii și e foarte important, spuneai că rușii n-au vrut niciodată să controleze, să ocupe Kievul. No. Asta ai spus în prima emisiune de acum o lună și jumătate. Absolut. Și că... Atenție! Și asta... Nu am spus că nu vor să ocupe Kievul. Nu au vrut să cucerească. Dar am spus că nu vor pune administrația acolo, nu interesează să ocupe în sensul de a controla. De a controla. Bun. Au distrus! Au distrus. Da. Nu au distrus mare lucru din Kiev. Nu, au distrus cât trebuia. Bun. Distrugere mare în toată Ucraina. Vedem cât Ucraina, trebuia avem, din perspectiva alegerilor. În sfârșit avem o hartă absolut excepțională care arată rușii, care arată Marea de Azov, avem acolo Mariupolul și tu spui în continuare că ei sunt interesați de estul Ucrainei, estul. Adică pentru asta Luhansk și Donetsk și bineînțeles acest coridor de sud care poate coridorul, să... Coridorul de sud... Da. Este o fantezie a celor care comentează. Ai văzut că acum la Kherson s-au gândit, aflăm pe știri că vor să facă un referendum acolo. Da. Luhansk, Donetsk, atenție, în frontierele republicilor recunoscute de Putin. Așa cum sunt acolo. Exact, pentru că mare parte din aceste teritorii la ora actuală sunt încă, iată, controlate de ucraineni. La ucraineni, corect. Aceste teritorii vor fi... practic puse în totalitate sub controlul Rusiei, iar această zonă de sud, dacă mă întreb pe mine, va fi chestie de atenție, plusare negociere. La masa negocierilor când va fi. Da? Ca să rămână cu Luhansk, Donetsk și bineînțeles cu Crimea. Astea sunt terminate. Și Crimea. Nu se discută. Am înțeles. Asta este însă o poveste de discutat pe negocieri. Uite, și-ți fac atârul ăsta ca să spun următorul lucru. După care am ceva foarte important să-ți arăt. Da, te rog. Deci, continuăm. Atenție pentru toți românii care se uită la noi. Apropo de negocieri. Negocierile sunt o farsă. Și spun de ce sunt o farsă. Ai văzut că au fost fel de fel de etape negocieri. Într-o primă fază, ce a zis ăsta micuțul Zelenski? A zis, domne, renunțăm la NATO, dar vrem garanții. Garanții de unde? De la toată lumea. De la vecini, de la americani, de la ruși, de la, nu știu, planeta giganților. După aia, discutăm eventual statutul acestor teritorii. Crimea, și Donetsk. Ieri a spus asta. Stai să vezi. Donetsk, da. Mă rog, Lugansk, nu știu ce. Pe urmă s-a mai răzgândit. A zis, nu, gata, păi nu știu ce. Acum spune, bă, dacă se adeverește că ați omorât, că ați făcut, i-ați omorât pe băieții noștri de la Mariupol, atunci nu mai discutăm nimic. Uite de la mine. Fii atent aici.
Zelenski nu poate negocia nimic. De ce? De aia. Nimic. Nu poate negocia nimic. El până și povestea cu NATO, care este înscrisă în Constituția Ucrainei, el... De ce nu poate? Fiindcă asta nu se poate întâmpla decât prin modificarea Constituției Ucrainei. Uh-huh. Și asta înseamnă referendum. Și este ca și cum i-ai spune rusului, hai să facem pace, adică plecați bă de aici din teritoriile astea din Ucraina, facem pace, dar facem pace sub semnul referendumului, care la referendum o să iasă că ea nu decid să renunțe la NATO. Și atunci ce am făcut? Cu asta nu-i mai păcălești pe ruși. Nu-i mai păcălești pe ruși. Au stat așa din 2014 cu păcăleala asta. Gata, la revedere, pa! Odată, nu poate constituțional să dea ceva, nici măcar povestea cu ce? Cu NATO nu poate să o dea. Că nu mai vrea NATO sau că renunță la NATO. Trebuie să modifice Constituția. Trebuie să modifice, asta se face prin referendum. Doi, orice palmă de pământ ucrainian trebuie decisă de poporul ucrainian. Deci este un banc ăla că el negociază ceva. Oricum este captiv cercurilor naționalist criminale naziste din Ucraina, care contribuie la distrugerea poporului ucrainian, as we speak, adică acum, când vorbim noi. Și nu are cum să miște, care ajunge ca Poroșenko, să fie acuzat de trădare națională. Deci asta e o glumă pe care el o tot spune cu negocierile. Nu există negocieri. Capiși? Așa că rușii își văd de treabă. Ei știu ce negocieri poate să facă Zelenski. Își văd de treabă. Ocupă Estul, au distrus tot ce se putea distruge. Păi bun, dar purtătorul de cuvânt de la Kremlin a spus că și ce vrei Putin să spună? Se va întâlni cu Zelenski în momentul în care așa. Este un acord pe masă. Deci și nu va fi. A, și nu va fi. Deci nu va avea loc întâlnire. Bine. Asta așa, ca să înțelegi cum mersi e cu negocierul. Mersi mult că ai venit. Rusia se va opri la un moment dat. În sensul operațiunilor militare. Când? În momentul în care își neutralizează zona de care ți-am vorbit. Adică Luhansk și exact. Donetsk, adică Donbasul va fi al lor. Va fi al lor, clar. Și în momentul ăla se vor ocupa să dea cu rachete în Ucraina dacă ăștia vor deschide focul asupra teritoriilor controlate de ruși. Inclusiv Sudul? Inclusiv Sudul. Dacă păi tu spui că este masă de negociere Sudul. Da. Păi dacă nu se poate negocia acum. Da, asta înseamnă că tot Sudul ăsta pe care îl vezi tu acum aici va fi o zonă volatilă pentru cândva, când ucrainienii vor dori să discute povestea asta. Basically însă, Sudul are șanse să rămână sub autoritatea Ucrainei atâta vreme cât din punct de vedere militar Ucraina nu l-ar folosi împotriva Rusiei. La acest moment nu sunt astfel de condiții. Adică demilitarizare. Deci Rusia la ora actuală va controla Sudul. Înțelegi? Controlează, mai are exact. Mariupolul. Ceea ce, ce mai rămas din ceea ce însă în viitor intenționează rușii să aibă este Donetsk și Luhansk. Adică Donbasul, dar în mărimea lor exact. Arătată pe hartă. Ce se întâmplă mai jos încolo ține strict de cât înțeleg ucrainienii să facă pace și să renunțe la planurile belicoase împotriva Rusiei. Alminteri vor controla tot în continuare, pentru că e o chestiune de securitate pentru Rusia. NATO nu va interveni. America se chinuie să bage NATO, strict e vorba de țări europene, care s-ar bate în parte cu rușii fără să intervină americanii. Reține asta. Acum însă, atenție Marius, spunem următorul lucru. Rușii trag intenționat în civili, adică este vorba de o acțiune militară a Rusiei care vizează civilii, așa cum ne spun americanii, francezii, britanicii, nu mai vorbesc de ucrainieni. Și toate reportajele televiziunilor occidentale. Exact, Marius Tucă. Că sunt omorâți civili. Nu, că sunt omorâți civili, că într-un război mor civili. Nu despre asta e vorba. Ci dacă civilii sunt ținte pentru armata rusă. Nu am văzut asta apropo de o chestie organizată de făcută de armata rusă. Păi eu nu te întreb ce ai văzut tu, eu te întreb ce știi. Declarațiile sunt în sensul ăsta. În sensul ăsta. Da. Și e adevărat? Nu știu. Nu știu. Vali. Nu știu. Păi n-ai spus că e Putin criminal de război? Eu? Da. Nu, eu n-am spus nimic din toate astea. Pe bune? Eu sunt un ziarist. Bine, fii atent. Observator. Bine. Lasă. Excepțional, te deranjez? Da, foarte tare. Fii atent aici. Îți spun un secret. Băi, îți spun un secret. Te concentrezi. Spune Valerica. Deci fii atent aici. Militarii sunt de regulă oameni de onoare. De regulă.
Pentru că știi cum e. Militarii sunt oameni de onoare. Păi și mai devreme cine spunea că în timpul războiului se întâmplă atrocități, crime, ascultă, violuri și așa mai departe. Ascultă. Vali. Ascultă, Marius, dragul meu, iubirea mea. Scuză-mă, dragoste. Militarii sunt oameni de onoare. De ce? Pentru că ei au o meserie în care bunul cel mai de preț al omului stă atârnat de un fir de păr. Și atunci când te ocupi de viața oamenilor, îți trebuie o anume grație divină în conștiința ta. Și de-aia oamenii ăștia sunt de onoare. Până într-un punct, când primesc ordin. Din momentul ăla mai sunt de onoare. Ah, okay. Mint. Și vreau să-ți arăt un militar de onoare care s-a fofilat și s-a făcut că nu știe ordinul. Hai să-l vedem. Vrei să-l vezi? Da. Dați-mi 326A. Cine-i băiatul? Mm-hmm. Purtătorul de cuvânt al Pentagonului. Da. 7 martie 2023. Da? Mm-hmm. Uite de la americani. Ia să vedem. Ce spune omul? Vei merge după ținte militare și guvernamentale într-un oraș mare precum Kiev sau Harkov, crești șansele ca și atunci când țintești cel mai bine să poți rata și vei atinge ținte pe care nu intenționai să le atingi. Eu nu sunt, fac scuze pentru modul în care țintește domnul Putin aici. Nu putem dovedi într-o anumită zi cât de mult este fără discernământ și cât de mult este intenționat. Corect. Concluzia este că mai mulți oameni sunt răniți, se fac mai multe daune, mai mulți oameni sunt nevoiți să fugă acum din țara lor. Deci ce spune Pentagonul înainte să fie pus omul ăsta să mintă? Nu avem dovezi că rușii țintesc civili. Păi dacă nu țintesc civili, nu există nici atrocități, Marius. Organizate sistemic. Sistemic, sistematic, exact. Mă rog, ca, păi pe ca un ordin pe unitate. Asta de ceea este ce crima de război. Ăsta este genocidul? Dom'le, astea sunt victime colaterale, că nici americanii nu loveau ținte civile, deci cine a spus în Iugoslavia. Bine. Cine a spus aici asta? Putin? Purtătorul de cuvânt de la Pentagon. E bun pentru... E bun, e foarte pentru bun Helbic. Pentru că este un oficial. Am înțeles. Acum, hai să-ți arăt cum își bat joc americanii de tine. De mine? Da, de tine personal, așa cum ești tu îmbrăcat. Americanii din... Americanii din Planeta Giganților. De la Cogălnicianu, la Deveselu. Uh-huh. Eu sunt din Caracal. Da, de acolo. Deci, vezi că nu te las cu întrebarea, ultima întrebare apropo de Mariupolul. De ce s-a fost distrus? Mai avem timp. Hai să vorbim despre asta. Mariupolul a fost distrus, Marius, pentru că din fața fiecarei clădiri rezidențiale s-a tras cutunul în ei. Cine a tras cutunul, Vali? Azovii. Azovii au acționat în așa fel... Nu ai dovezi. Păi... Ți-am mai explicat odată. Păi nu, alea sunt niște mărturii ale rușilor care sunt în afara Rusiei pe baza convorbirilor cu rudele lor din Mariupol. Atunci reține la mine următorul. Da. Foarte simplu. Marius, dacă vrei să protejezi viața civililor, ți-o spun așa ca strategie militară, că ai fel de fel de general pe la televizor. Bă, nu faci gherilă urbană, deci nu te duci împotriva unei gherile urbane cu tancul, atâta vreme cât orășelul sau localitatea nu a fost șters de pe fața pământului. Așa au făcut nemții în al doilea război mondial. S-au dus și au rastat. Te-ai prins? E, în momentul în care ataci un oraș, fără să te angajezi în gherilă urbană, pentru că acum orice ucrainian are pe umăr un Stinger și un Javelin, și îți poate arunca tancul în aer imediat. Nu te duci să te aștepte la după colț cu stingerul pe umăr. Că nu ești tâmpit. Da? Bombardezi orașul. De ce aș distruge masiv toate clădirile rezidențiale? Există o singură explicație logică din punct de vedere al strategiei militare. Orice casă, școală, grădiniță, este școală, grădiniță, casă, spital, atâta vreme cât nu e obiectiv militar. Când devine obiectiv militar? Când tragi din el. Corect. Ai înțeles? Da. Asta făceau. Se urcau la etaj, puneau un Stinger sus la etajul 8, aruncau într-un elicopter, pe urmă plecai. Riposta era imediat în clădirea cu pricina. Deci nu neapărat că au pus azovitunurile pe clădiri,
Nu, nu aveau nevoie. Pe l-au pus rușii. Ci puși, a, l-au pus rușii. Nu, asta am înțelesesem. Exact. Deci nu am unui război de gherilă pe care și ucrainienii și rușii l-au dus, acești azovi, în Mariupol, a dus la raderea, da? A fost ras despre suprafața pământului orașul Mariupol. Da, zici că intri în criză de timp? Nu intru nicio criză de timp. Sunt foarte relaxat. Douglas Abbott McGregor, o să ajunge imediat la aspectele militare, colonel în armata americană. Uite, am o veste proastă pentru tine, știu că o să-ți pară rău, are Raed Arafat COVID. Știu că e unul din, deci fanul lui și... Da. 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 Eu nu l-am dat, l-ai dat tu? Nu, că nu m-am văzut cu el, da, la acum 2 ani, la ultima emisiune. Deci, fii atent, ca să înțelegi cine e McGregor. McGregor a fost propus ambasador în Germania de Donald Trump. Mm-hmm. Știai? Așa. Bun, l-a blocat Senatul, da? Bine. Mm-hmm. Pentru că am înțeles că ai fel de fel de... Rude, nu, frasuroi. Nu, ai fel de fel de general din ăștia confecționați de Helvig la grămadă. Du-te la Antena 3 că îi găsești pe toți acolo. Așa? Acum? Acum. Te rog, uite-te puțin pe fereastră. Da, așa. Da, așa. Deschide fereastra. Ca să închidem repede, că s-ar putea să nu mai avem timp. Așa. Oricum ajungem aici. Dați-mi 794B. Vă rog. Uite-te atent acolo. Da. Te rog. Te rog. Încă o dată numărul. 794B. Over for the Ukrainians. They have been grounded to bits. There's no question about that, despite what we report on our mainstream media. So the real question for us at this stage is, if there is an agreement, Tucker, are we going to live with the Russian people and their government? Or are we going to continue to pursue the sort of regime change dressed up as a Ukrainian war? Are we going to stop trying to use Ukraine or anybody else as a battering ram against Moscow, which is effectively what we've done? We really, really need to live with these people as opposed to kill them. I don't have an immediate answer, but somebody needs to deal with this because we do cohabit the planet. Păi ai spus asta de la început, că ucrainienii sunt la mijloc în război dintre ruși și americani. Tucker Carlson, de la Fox News, da? Pe care îl cunoști. Da. Unul dintre cei mai cunoscuți. Nu ți-am dat de la Antena 3, da? Mersi. Nu, bun. Și tu și deci, marele Jack m-a ține bunic cu Antena 3. N-am lucrat niciodată la Antena 3, să știi. Păi rău că te dezamăgesc. Pule, am lucrat la Antena 1. Vrei să zic de Ager Press? În 96, acum 27, cât ani? N-am nicio problemă cu Antena 3. 25 de ani. N-am nicio problemă. Ucraina doar un instrument pentru Statele Unite ale Americii. Excelent. Da, în discursul său, așa, zice așa, sunt doar două, războiul era previzibil, prezis și cel mai tragic dintre toate, evitabil. Războiul va modela Ucraina, Rusia și Occidentul pentru generațiile viitoare. Sunt doar două dintre afirmațiile profesorului Richard Sakwa, principalul specialist britanic în Rusia și unul dintre primii trei în lume. Într-o reconstituire istorică demnă de atenție, Sakwa sau Sakwa, că nu știu cum se citește, explică și cum s-a ajuns la situația de acum din Ucraina, susținând și că Statele Unite nu sunt atât de preocupate de securitatea Ucrainei, deși s-ar putea să se gândească la asta pe margine sau de pe margine. Uh-huh. Scopul său principal este de a limita dezvoltarea Rusiei. Ucraina este pur și simplu un instrument pentru atingerea acestui obiectiv. Exact, Marius. Și acum, ca să le arătăm tuturor românilor care se uită la noi, bătaia de joc, bătaia de joc cea mai crâncenă a administrației de la Washington cu privire la această imensă mare de suferință care este acum în Ucraina și nu numai. Pentru că suferă oameni peste tot în Ucraina. Sunt milioane de refugiați. Exact, exact. Oameni și, care au fugit din calea războiului, femei, copii. Exact, exact. Hai să vezi până unde merge aroganța și prostia. Prostia. Aroganța merge mână-mână cu prostia. Absolut. Obicei. Dați-mi, vă rog, 779B. And as you know, we are seeing Ukrainians start to flee the country. Yeah. Is the U.S. prepared to accept Ukrainian refugees? We are, but we certainly expect that most, if not the majority, will want to go to Europe in neighboring countries. Bine, lăsând la parte că e analfabetă, spune the most, if not the majority, băi, most, cei mai mulți, e tot aia cu majority și limba engleză, analfabeto, gen Psaki, da? Bun, ce spune, mă?
Deci, măreața puternică Americă, în fața acestei tragedii, în Europa. Întrebată fiind, bă, luați refugiați, ce zice, micuța? În Europă, să iei Europa. Zice, bă, stai mă, când... Da, majoritate. Dar, aia, păi, nu. Deci noi am dat foc acolo, luați voi. Bine, să fie atunci. Să fie primit. Ia-o pe asta. Se duce sorela ta, Kamala Harris, pe 10 martie, în Polonia, se întâlnește cu președintele Duda. Și primește întrebarea, aceeași întrebare. Să vedem. Ce ai să vezi, Marius, știu, o să te îngrozească. Nu eu. Eu sunt îngrozit deja. Atunci, dragi români, vă rog să vă uitați la partenerul strategic și vorbim de suferință multă, multă, de dramă, de sânge, de lacrimi. Atenție, comportamentul vicepreședintelui SUA. Vă rog foarte multă atenție. 781B. And relatedly, is the United States willing to make a specific allocation for Ukrainian refugees? And for President Duda, I wanted to know if you think and if you asked the United States to specifically accept more refugees. Okay. A friend in need is a friend indeed. Okay. I can first. Okay, so this time. Szanowna pani redaktor. Mai ești pe scaun? Nu, sunt sub scaun. Să știi că e ușa acolo. Mi-arăți ușa? Da. Să nu-ți arăți zidul. Ți arăt harta Ucrainei. Da. Ca să nu-ți arăt deci fii atent, Marius. Da. Această doamnă își permite să râdă în hohote. Când e vorba despre atunci când este întrebată în legătură cu refugiații, de cel mai important ajutor pe care America poate să-l dea unor oameni care și-au pierdut tot, pe cei dragi, unii poate și-au pierdut sănătatea, în orice caz tot ce posedă, și care fug din fața morții. Bun. Vicepreședintele SUA? Mai avem puțin timp. Bine. Suntem de aproape 3 ore. Știu. Nu, am o întrebare. Pentru că în fiecare zi aud că rușii au pierdut războiul. Bine, ajungem. Te deranjezi? Da. Ok. Deci, suntem încă la refugiați, Marius. Nu închidem așa ușor. Ah, n-am știut. Am crezut că subiectul... Deci, ce spune Kamala la aceeași întâlnire? Presată de întrebare. Zice, băi, știi cum facem? Uite, noi da, cu refugiații, sigur. Uite, pildă, sunt unii ucraineni la noi... cărora le expiră viza. Bă, nu o să-i trimitem acasă, nu? Deci, o să-i mai... Pardon? Ce-ai zis, mă? Bine. Atunci fii atentă. Asta e perioada când America nu lua refugiați. Ți-e clar? Da. Bun. Dar știi pe cineva care îi lua pe toți? Bulgaria? Bă, știi pe cineva care îi lua pe toți? Pe toți. Mai încearcă o dată. China? N-am zis China. România. România? Vezi, de-aia te urăsc eu pe tine. Din tot sufletul da. Tău de copil. Da, deci români, atenție. Români, tocmai ați aflat de la americani că ăștia nu iau refugiați. Păi, cui puteau ei să dea ordin să ia pe toți? Ca să nu fie presiune pe americani. Lucine să dea ordin America să ia pe toți. 783B, vă rog. Vreau să fac o afirmație pe care am mai făcut-o, dar cred că este bine să spun acest lucru și aici. România va primi atâția refugiați cât vin. Nu am de gând, repet, nu am de gând să refuz nici o ucraineancă și nici un ucrainean care caută refugiu la noi. Iar cei care caută refugiu în Moldova și aici capacitatea este depășită, vor fi toți primiți în România. Nu intenționăm să aducem în discuție un număr sau o cotă. Poftim? Bun. Fără număr la fii atent. După dezastrul Kamalei la Varșovia și după ce
țările Uniunii Europene defectează în esența lor, luând în continuare petrol de la ruși, Biden este nevoit să convoace un Consiliu Nord-Atlantic și vine acum, l-ai văzut, da? Ceea ce e o aberație. Niciodată n-a existat așa ceva în istoria NATO, pentru că iau acum în vară Super Summit la Madrid, când adoptă conceptul strategic. Unde dracu ai mai auzit tu? Summit la nivel de șef de stat cu două luni înaintea summitului anunțat cu ani de zile. E disperat. Mai ales după discuția telefonică pe care a avut-o cu Xi, Xi l-a călcat în picioare. N-am timp să-ți arăt. Praf, adică președintele Chinei. Președintele Chinei. Mai mult, lumea arabă se întoarce împotriva lui, acolo unde are baze militare. Toate țările mari producătoare de petrol l-au lăsat în offside. La ONU. Nu la ONU. La ONU se vede. Înțelegi? Ce zici tu e perfect deștept. Se vede din modul cum au votat pentru suspendarea Rusiei din Consiliu pentru drepturile omului al ONU. Așa este. Dar acum fii atent. După dezastrul Kamalei, ce crezi că face Biden? Vine și se duce în Europa, inclusiv în Varșovia, și anunță-mă că ia 100.000 de refugiați. Te ții? Păi, trebuia să anunțe și aici. Marea America ia 100.000 de refugiați? Păi ce are? Când sunt milioane? Atâta poate? Păi și le prelungește viza ucrainilor din America. Da, da, da. Fii atent aici. Ia, ținte tu bine aici. Dați în 782B. Ia vezi. Many Ukrainian refugees will wish to stay in Europe, closer to their homes. But we've also will welcome 100,000 Ukrainians to the United States with a focus on reuniting families. Atât de puțin poate. Și ai să zici, mă, hai, ce să zic? E ok? 100.000? Bine. Marius? Vali? Mai avem câteva minute. Știu. 329A, vă rog. Mai am și eu o întrebare. Da? Se poate. Nu vreau să deranjez. Ia poate e târziu, poate da. Da? Ce ai tu acolo cu el? Păi ai purtător de... Ai briefing la Casa Albă. Mm-hmm. Da? Apropo de 100.000 de refugiați pe care a zis că îi primește Biden. Întrebare. Băieți, după cum știți, președintele a spus în septembrie, nu? Că plafonul pentru refugiați, pentru programul de refugiați pentru întreaga lume ar fi de 125.000. Deci fii atent, marja pentru toți refugiații care ajung în America e 125.000. Și el întreabă, foarte puțin dintre aceștia au venit de fapt la noi. Ce 100.000 vor face parte din cei 125.000? Este aceasta o suplimentare pentru ăștia 100.000 de 100.000? În alt oficial al administrației răspunde. De asemenea, voi nota că plafonul de 125.000 este pentru anul fiscal 2022. Iar acest angajament de 100.000 nu este neapărat legat de acel an fiscal, este un angajament mai larg. Dar voi spune că știți, avem încă o capacitate semnificativă în cadrul celor 125.000. Adică tot aia 120. Tu îți dai seama cum își bat joc de întreaga lume? De ce reți Ucraina? Păi da și de ei, că de ei e vorba. Ah, de ei e vorba. Că era vorba de refugiați ucraineni. Exact. De refugiați ucrainieni, pentru care pe mine mă doare inima, pentru că sunt oameni nevinovați, Marius, și au căzut prada acestui joc netrebnic între liderilor, între acești conducători politici ai lumii care nu au niciun fel de preocupare pentru soarta oamenilor în general și, bineînțeles, politicile Moscovei care au capacitatea de a produce ceea ce vezi acum. Asta îți dă ție măreața America. Flit cu toptanul. Mizerie, nefericire și sânge. Și măreața Rusie, asta le dă ucrainienilor. Măreața Rusie, eu credeam că am stabilit odată că invazia Rusiei. Nu știu ce place și o să repet. Poate ne intră în cap. Invazia este a Rusiei. Bun, o singură mai întrebare mai am, pentru că mai avem câteva minute. În fiecare zi auzim și aici vorbesc și despre generalii pe care îi învoști tu de fiecare dată, că rușii au luat bătaie. Cum au luat rușii bătaie? Cum au luat bătaie rușii? În fiecare zi auzim asta. Ce se întâmplă de fapt în baza informațiilor pe care le ai din atâtea și atâtea surse? Că aici merg pe sursele tale. Ți-a spus McGregor, dragul meu, că ce? Că ce? McGregor. Da. Armata ucraineană este distrusă.
Ei nu au capacitatea la momentul ăsta, uite-te cum arată Ucraina, ei nu au capacitatea la momentul ăsta să scoată trupele invadatoare ruse de pe teritoriul Ucrainei. Uite pe băiatul ăsta, Larry Johnson, fost analist la CIA, da? Un băiat foarte controversat care face o analiză absolut excelentă cu privire la ce s-a întâmplat în Ucraina de la începutul războiului. Și el îți spune, legat, mai ții minte povestea cu, ca să dau numai exemplu ăsta, celebra coloană și era la începutul războiului. De 40 de kilometri, da, nu mai... de 40 de mile, da, 60 de kilometri, nu? Care că era de tancuri, nu știu ce și așa mai departe. Prietene, tot comandamentul forțelor aeriene ucrainiene a fost scos din circulație. Acum au primit S-300, instalații foarte performante ale rușilor de la slovaci, le-au distrus rușii imediat după comunicatul lui Biden care a felicitat Slovacia. Bravo, bravo! Au stat cu coloana aia de kilometri fără ca ucrainienii să poată atinge de ea. Este mintea prostului din cele din urmă filme. Asta mă întrebam și eu, de ce nu era distrusă aia? Nu se poate așa ceva. Spune Cornelius Ryan în celebrul lui Bridge to Far, când au aruncat aliații la Arnhem în spatele liniilor germane, da, trupe aeroportate, ca să poată opri războiul. Iar... și avea exact situația asta. O coloană care putea fi blocată, distrusă, în câmp deschis, pun drum și de o dronă, și de un avion, și de elicopter. Au stat pe ea săptămâni. Doar o secundă, mai avem 3 minute și vreau să-ți continui argumentele, apropo, legate de faptul că armata rusă a pierdut războiul, că asta vedem peste tot, inclusiv în presa occidentală, televiziunea occidentale. Da. În România nu mai vorbesc, dar sunt niște informații prețioase. Și aici eu cred că s-a întâmplat că ăștia sunt singuri pe lume rămași acolo la, două lucruri mai vreau la Mariupol, imediat ai timp. Comandantul regimentului Azov. Da. Atenție. Locotenent colonel Denis Prokopenko se adresează liderilor lumii, două puncte. La fabrica Azovstal, care este în prezent bombardată de avioanele rusești, mulți civili se ascund de invadatori. Sigur. Sub comandantul regimentului Azov, Denis Prokopenko, chem liderii lumii, așa același lucru, printre aceștia oameni de toate vârstele, femei, copii, familii ale apărătorilor Mariupolului. Deci, șeful de la Azov face o chemare, un apel disperat către toți liderii lumii să vină să apere fabrica pe numele ei Azovstal, acea combinat siderurgic, pentru că nu sunt numai ei acolo, ci sunt și foarte mulți copii, femei și așa mai departe. Știi cum îi liniștește Biden? Forțele ocupaționale ruse și împuternicitul lor știu asta, știu despre civili și țin focul asupra fabricii Azovstal. Ei folosesc bombe în cădere libere, rachete, bombele de distrugere a buncărelor, toate tipurile de artilerie. Prin urmare, îndemn politicienii din întreaga lumea civilizată să organizeze un coridor verde adecvat, să asigure siguranța acestuia și să asigure evacuarea și protecția imediată a civililor, a soldaților răniți și a cadavrelor soldaților morți pentru a le îngropa cu onoruri. Okay. Aici e o bătărie absolut incredibilă. E o bătărie incredibilă pe care Ucraina a pierdut-o de mult. Dar ce vezi acum e doar dezastru și pierderi de vieți nevinovate din cauza unor oameni care asta produc. Și acum, ca să vezi, apropo de ruși, și de spaima pe care a produs-o în America, un oarecare eveniment al armatei ruse, ți-l dau pe președintele Biden, care vrea să-i liniștească pe băieții la Pentagon. O să cazi jos. Ești pregătit? Să cazi jos? Să te înșurubezi în asfalt? Să mă înșurubeze una în asfalt, da, să cazi jos e alta. Merg pe o înșurubare. Vreau să te înșurubezi în asfalt. Deci, prietene, Curaj. Deci, nu poți să-ți imaginezi așa ceva. Hai să vedem. 796B, despre racheta supersonică rusească. Notice they've just launched their hypersonic missile because it's the only thing that they can get through with an absolute certainty. It's, as you all know, it's a consequential weapon, but with the same warhead on it as any other launched missile, it doesn't make that much difference, except it's almost impossible to stop it. There's a reason they're using it. Marius,
Eu spar așa decrepit? Eu nu pot să... Ma, eu mă refer la eu mine. Nu sunt Marius, aici. Spar decrepit? Tu? Da. Din potrivă, aș merge pe acuitatea, pe inteligența. Auzi, Marius, speculativă, cum e aia, bă? Educația... Băi, care rachetă, mă? Ai rachetă? Băi, mă poți opri, două dragi. Altceva? Poftim? Ce ai făcut? Bine. Și acum, fii atent aici. După aia mă poți opri. Ce ai făcut, Marius? Am aflat că Putin e cam nebun și umblă cu arma nucleară, nu? Da. Asta știi? Asta e clar, se vede. Bine. Păi atunci dacă se vede, eu zic să mergem la generalul Miley, șeful statelor majore reunite ale armatei americane, da? Da. Și mergem la el în fața Congresului, unde povestește ceva ce s-a întâmplat în anul 2020, ceva. Da, când a fost în fața Congresului? Păi generalul Miley, prietenul tău generalul Miley, a fost în fața Congresului pe 28 septembrie 2021. A, bun, înainte de începerea războiului. Da, da. Înainte. Important să precizăm. Pentru că tu știi că Putin este nebun, exact. Putin este nebun și e gata să arunce cu arma nucleară în Ucraina, da? Bun. Te rog. Eu ți arăt acum ceva ție și tu îmi spui când și unde ai mai auzit tu în viața vieților tale așa ceva. Atenție! Este cine? Șeful Statelor Majore Reunite ale Armatei Americane. Am înțeles. Adică cel mai înalt în ierarhia militară. În ierarhia militară americană. Am înțeles. Vorbește cu Congresul. Acum. Da? A. Atunci, pe 28 septembrie 2021 și îți povestește ceva din 2020. Da? Te ții? Da. 808B, vă rog. Later that same day, on 8 January, Speaker of the House Pelosi called me to inquire about the president's ability to launch nuclear weapons. What? I sought to assure her that nuclear launch is governed by a very specific and deliberate process. She was concerned and made various personal references characterizing the president. I explained to her that the president is the sole nuclear launch authority and he doesn't launch them alone, and that I am not qualified to determine the mental health of the president of the United States. Ce, mă? Vorbește de sănătatea mentală a președintelui SUA? Când vorbim de lansarea armelor nucleare? Păi aia, cine? Prietenul tău. Păi da, dar vorbea cu ăsta și ăsta spunea eu cu cât e de nebun președintele, nu mă bag. Ce ai făcut, Marius? L-ai auzit pe Putin? A? Nu. A, nu. Am o veste pentru tine. Economic, n-avem timp, dar cine știe, peste un an când ne întâlnim... Peste un an? Dar ce e cu tine? Păi, ce mi-e un an, Marius? A trece repede, da? A trecut de la Revoluție. Economic, Rusia câștigă cu toate sancțiile, iar America se prăbușește. Zici tu? Păi n-am timp să-ți mai arăt. Păi, cam așa e. Domn profesor, a fost o... O oboseală. A fost o oboseală cumplită. Pentru mine, pentru public, a fost o reală încântare. Eu cred că a fost o oboseală și pentru mulțumesc. Cred că nimeni nu s-a uitat. Ne-am luptat, să vedem. Da. Uite, pe bune, tu acum ești concentrat pentru că au fost atât de multe subiecte, dar bătălia asta pentru Mariupol este una istorică. Bătălia pentru Mariupol e case Mariupol. Closed. Mariupol. Bineînțeles că da, dar ceea ce s-a întâmplat până acum, pentru că 200.000 de oameni au plecat din orașul ăsta de pe malul Mării Azov. Sute de mii de oameni n-au putut să plece. Mii de oameni au murit, n-au putut să plece, pentru că sunt închiși acolo, pentru că altă, încă 100.000 sunt prin subterane și prin combinatul siderurgic. Și e clar că este caz închis, pentru că vedem apelurile pe care șeful marinei locale de acolo l-a făcut către papă. Marius. Acum șeful Azov care face un apel către toată lumea să se facă un coridor verde, să iasă civilii, femei, copii, cei răniți și cei să fie scoși cei morți. Vreau să te liniștesc. Sunt foarte liniștit. Ascultă-mă. Par neliniștit? Ascultă-mă. Sub pereții de cretă? Ascultă-mă. Da. Te rog să nu fii îngrijorat. E adevărat. Îngrijorat cu ce? Îți spun. Nu fii îngrijorat. E o rachetă ca oricare alta, înțelegi? Care nu poate fi oprită. Are caracteristica că nu poate fi oprită. Bă, tu îți dai seama. Eu vorbeam serios. Marius, uite-te în ochii mei. Da.
Tu îți dai seama ce înseamnă să declare președintele, avea nevoie să facă declarația asta președintele SUA ca să arată că Rusia este... Vale, ai văzut imaginea când după un discurs a vrut să dea mâna stânga-dreapta și nu era nimeni și așa mai departe. Tu l-ai ales, tu mi-ai făcut un, de-astea, un laudatio în emisiunea mea când vorbeai despre el, robinet mare... Robinet? Robinet. Dar ai văzut ce zice, ai văzut ce zice Miley de fratele tău Trump? Că era palilula, mulțumesc mult de tot. Și cu butonul? Profesorul Valentin Stan, unic și irepetabil, analist, dar și investigator, pentru că are o capacitate de a investiga, ați văzut cu ce informații a venit. Ne vedem curând, țineți aproape.